Bun găsit, dragi suflete! Bun găsit, dragă Marius! Bine v-am găsit! Îți mulțumesc pentru că ai acceptat invitația mea și iată că se naște un nou webinar cu o temă foarte frumoasă, noua energie a noului pământ. Și o să intrăm așa ușor în webinar. Sunt sigură că Divinul deschide aceste canale și vor curge întrebări la care Marius ne va aduce claritate și ne va aduce răspunsuri printr-o nouă perspectivă, printr-o perspectivă divină a ceea ce se întâmplă acum pe planeta noastră. Discutam cu Marius acum o săptămână despre tot ceea ce se întâmplă acum la nivel de umanitate, cu planeta noastră și așa am luat hotărârea împreună să se nască acest webinar cu această temă. Așadar, Marius, aș vrea să încep cu această întrebare. De când a apărut această situație mondială la nivel de umanitate, de 2 ani și ceva, ce se întâmplă cu energia Pământului? Cum s-a modificat ea? Deci, omenirea are acum mult mai multe posibilități. A ajuns la o cunoaștere mult mai profundă, mai detaliată. Și din cauza aceasta sunt și pretențiile mai mari la ea. Pe de altă parte, datorită acestor posibilități, omenirea s-a atașat foarte mult de consum, de bunăstare, de stabilitate, siguranță și comodități. Și datorită acestui lucru, Dumnezeu este nevoit să ne desprindă cât se poate de repede și face lucrul ăsta în mod perfect. Noi zicem că sunt de vină stăpânii la lume, indiferent ce nume le dăm noi, dar în spatele lor este o decizie divină. Ei sunt inspirați de Dumnezeu în modul acesta. În noua lume nouă care se construiește acum, noi nu vom putea supraviețui decât cu restricții. Pentru că disponibilitatea noastră de a ne atașa de materie devine și mai puternică. Uite, vă dau un exemplu. Sunt 2 direcții pe care le urmăresc stăpânii la lume, care sunt în sensul dorințelor umane. Adică fiecare din noi dorește acest lucru. Să nu credem că este ceva aparent, este împotriva noastră, dar tot ce se face pentru a ne atașa, de fapt, mai mult de material. Prima operație care se face este retragerea monedei, bancnotei, deci cash-ului, și instituirea unei monede virtuale. Asta este una dintre operații care va duce la controlul total al tuturor dorințelor noastre. Pe de altă parte, nu se va mai putea face evaziune fiscală în niciun mod. Pentru că cei care sunt evazionați sunt de fapt stăpânii la lume, pentru că toți banii se strâng în mâinile celor clubului 1%, acelui grup la care toți banii lumii se strâng. Și ei dau din buzunarul lor, plătesc din buzunarul lor și au pierderi foarte mari pe evaziune. Din cauza asta, deci, a apărut dintr-o formă de necesitate această tendință globalistă. Și o altă operație sunt taxele. Pentru că dacă se continuă cu sistemul acesta de națiuni, cu granițe, vor fi taxe și în continuare. Și taxele măresc prețurile. Și vor să desfințeze granițele ca să nu se mai plătească taxe așa de mari,
ca produsele să fie mult mai ieftine și acest lucru este în interesul nostru. Deci tot ceea ce se face în continuare este spre interesul nostru. Și asta înseamnă că noi vom dori. Pe de altă parte, suntem stimulați la un consum mai mare și la cât mai multe plăceri, ca să ne poată lipi. În momentul în care noi ne lipim, devenim agresivi, deci pentru că materia ne ia din energia vitală și ne crește această agresivitate interioară. În momentul în care devenim agresivi, nouă ne este frică să pierdem nivelul pe care l-am atins. Și în clipa respectivă, când apare frica și teama, noi cedăm energie unor forțe care sunt forțe ale întunericului, care stau în planul sensibil apropiat de lumea aceasta. Și trăiesc atâta timp cât noi avem această teamă. Deci, pe de o parte, lumea aceasta, aparent, face tot posibilul ca să ne omoare mai repede. Pe de altă parte, este mijlocul prin care noi, dacă înțelegem care este jocul divin și nu o vrem, ea devine un mod de urcare, mod de depășire și urcare în lumea de dincolo. Deci am venit aici astfel încât, în mijlocul atracțiilor vieții, să nu le vrem. Când nu le vrem, noi urcăm. Deci avem nevoie de tot ceea ce se întâmplă acum, este foarte bine. Într-adevăr, evoluția este doar individuală, pentru că majoritatea oamenilor, fiind puternic necredincioși, deci atașați de materie, vor fi victime în noua lume, în toate modurile posibile. Dar cei care înțeleg acest joc divin și se desprinde materie în toate modurile posibile și rezistă la tentațiile care vor apărea din ce în ce mai puternice, aceia vor folosi aceste provocări care ne vin în față ca să poată să urce mai sus. Este exact ca la artele marțiale, spre exemplu Aikido, când te folosești de energia adversarului ca să cedezi, adică ca să te arunce în fundal. Deci același lucru se întâmplă și cu noi, în măsura în care tentațiile vor crește, pentru că acest lucru se va întâmpla, noi trebuie să nu le vrem. În măsura în care noi nu le vrem, noi urcăm. Nu mai știu ce să spun. Mulțumim, Marius. O să vă rog de suflete să începeți să adresați întrebările voastre care le-ați pregătit. Uite, tu, Alina, pregătisei o întrebare. Poți să-i adresezi lui Marius, te rog? Sau Nicoleta? Da, voiam să întreb în contextul ăsta în care pare așa haos și nu știi, nu mai știi care e adevărul, ce ne-ar ajuta să facem? Adică cum să facem să ne abandonăm și să nu ne ia valul? Cineva zicea că dacă arunci televizorul, dispare pandemia. Eu nu mă uit la televizor și tot primesc informații cumva. Adică orică de pe un grup de WhatsApp, orică de pe Telegram, orică de pe Facebook, ori de la nu te mai uiți nici pe WhatsApp, nici pe Facebook. Păi ar însemna să renunți și la grupurile de dezvoltare personală. Nu citești articolele acelea atunci. Ok. Mulțumesc. Nicoleta, îi poți adresa întrebarea ta lui Marius, care o aveai pregătită pentru Marius, te rugăm. Mulțumesc. Da, sigur. L-aș ruga pe domnul Marius să ne vorbească puțin ce reprezintă cele 3 nume de pe coperta cărții Secretul Mulțumirii. Poți să le spui? Mulțumesc. Adonai, Elohim și Shemaia. Dumnezeu este peste tot. Da. În ebraică, în Yiddish. Dumnezeu este peste tot. Asta este lucrul cel mai fundamental de înțeles, pentru că dacă accepti acest lucru, tot ce vine din față este chiar El, cu diferite măști.
Partea noastră fizică pe care o vedem reprezintă 0,53%, deci este insignifiantă, nu contează. Partea, esența fundamentală a fiecare din noi este sufletul, care este dominant, reprezintă peste 97% și este o energie înalt vibrațională. Dar în momentul în care înțelegi că el vine pe diferite paliere de vibrație, adică el este și omul care te dezamăgește și omul care te înșeală, te trădează, care îți produce o pierdere, este și hoțul, este în toate formele posibile. Când înțelegi lucrul acesta și accepti că el este în fața ta și nu te mai lupți cu divinul, în clipa respectivă situațiile de viață se schimbă radical, pentru că în esență exteriorul nu are cum să fie de vină cu nimic, el doar ne reflectă interiorul nostru. Ca să putem să schimbăm viața și să rezolvăm probleme din fața noastră, avem o singură alternativă, să lăsăm armele jos. Adică să oprim critica, acuzația, condamnarea, învinuirea, reproșul, judecata, atacul și apărarea. Când le oprim, atunci exteriorul devine iubire. De noi depinde lucrul acesta. Pe de altă parte, în momentul în care noi este critică, determinăm pe celălalt să ia un rol, îl aruncăm în iad, un rol negativ, îl aruncăm în iad ca să ne corecteze pe noi, să ne ducă în iubire. Deci toți oamenii acționează la noi corector și nu fac decât să ne ajute să ajungem la Dumnezeu. Deci totul ne dezvoltă. Nu este nimic de criticat, totul este bun așa cum este. Da, mulțumesc din suflet. Și spuneai mai devreme, Marius, că noi îl obligăm uneori pe cel din fața noastră, îl aruncăm în iad ca el să ne corecteze. Ce se întâmplă cu acel suflet, la nivel de suflet, dacă noi îl aruncăm în iad? El urcă pe scara cerului pentru că scoate din noi acele aspecte care trebuie vindecate? El cade acolo pentru că are ceva asemănător cu noi. Deci el vine în fața noastră pentru că ego-ul lui este asemănător cu ego-ul nostru. Dar în același timp când noi acceptăm, noi îl scoatem din situația respectivă. Deci el are disponibilitatea să reacționeze cu reacția din noi. Cu nivelul nostru de acuzație, de critică, el va reacționa. Deci dacă noi nu avem acuzație critică, nu va veni acel om în fața noastră sau în viața noastră. Deci întotdeauna în viața noastră vine cineva asemănător. În măsura în care noi ne îndumnezeim, se schimbă și el. Deci toți oamenii din jur depind de noi. Și soțul, și copiii, și părinții, toți depind de noi. Dar ne sunt dați pe potrivă, pe nivelul nostru, de orgoliu, de atașare, detașare. Sunt asemănători. Și în măsura în care noi ne schimbăm, toți se schimbă. Și cei care nu mai sunt se schimbă, cei din mai de dincolo. Își schimbă poziția pe care o au acolo. Dacă noi realizăm o victorie asupra noastră însăși, adică ne schimbăm noi, atunci și ei ies din zona în care se află și urcă mai sus. Deci toată lumea depinde de noi. Și soțul, și copiii, și părinții. Adică vrei să spui cu cei plecați dincolo, vorbești despre acea energie a arborelui genealogic care se transmite din punct de vedere energetic. Noi putem să vindecăm relația cu străbunii noștri prin ceea ce facem noi? Să vindecăm și în trecut și vindecăm și în viitor. Deci în măsura în care noi ne schimbăm acum, toți se schimbă. Dar și comunitatea se schimbă și țara și omenirea se poate schimba. Deci de schimbarea noastră depinde toată lumea. Da, pentru că tu spuneai mai devreme că acum, practic, schimbarea este pentru fiecare, este individuală. Dar dacă fiecare dintre noi ne schimbăm și trăim printr-o conduită divină și prin această nouă conștiință, înseamnă că noi suntem o sămânță care poate susține tot ceea ce este în jurul nostru și să favorizeze și înflorirea altor seminte din jurul nostru, să zic așa. Da, dacă omenirea ar avea nevoie de un singur om ca să se schimbe, acela ești tu. Deci întotdeauna
poți fi tu acela care poate schimba. O să fii singurul om care poate să salveze totul, de care depinde totul. Din cauza asta trebuie să pornim fiecare spre schimbare. Dar schimbarea este un lucru dificil, pentru că ego-ul înseamnă interes personal mai presus de toate, iar iubirea înseamnă renunțarea la interesul propriu pentru ceilalți. Adică să urmărești întotdeauna interesul celuilalt. Asta înseamnă că în fiecare situație de viață, primul lucru pe care îl faci să faci pentru binele celuilalt, nu pentru tine. Deci pe tine să te ignori. Dacă ai 2 mere, pe cel mai mare și mai frumos să-l dai celuilalt. Atunci aduci jertfă și aduci semn că viața nu este pe primul plan. Dar trebuie să faci asta în toate situațiile de viață. Spre exemplu, mereu dau exemplu, când trebuie să ajungi la serviciu, nu te duci cu mașina, te duci pe jos. Nu stai jos, stai în picioare. Nu urci cu liftul, urci cu scările. Deci mereu trebuie să dai semn că viața ce înseamnă? Înseamnă satisfacție, bunăstare, comoditate. Deci nu cauți comoditate. Și atunci te încarci cu o energie subtilă ca o baterie. În momentul în care, spre exemplu, stai jos în autobuz sau mergi cu mașina la servici, din respectivă pierzi energie vitală. Și ziua de la servici va fi o zi neplăcută, ziua următoare va fi la fel. Deci trebuie mereu să urmărești să nu pierzi energie. Se pierde energie în toate modurile posibile când punem ceva din viața aceasta pe primul plan. Și cel mai ușor se pierde pe mâncare. Mâncare savuroasă. Deci mâncarea trebuie să nu fie savuroasă, să nu aibă mirodenii, să nu fie plăcută, să fie cât mai brută, apropiată de natură și de calitate. Și cât mai puțină. Deci mereu trebuie să fii atent, să dai semn, să te restrângi în toate situațiile posibile. Aceasta este modalitatea de vindecare, adică transformi viața de zi cu zi într-o vindecare. Același lucru se întâmplă când îți vine o boală. Boala vine din prea mult bine pentru sine. Deci bolile sunt de comportament. Iar ceea ce se întâmplă cu medicina aceasta este o viclenie care se știe cum s-a făcut prin anii 1930 ceva, Rockefeller a zis să facă bani. Și a inventat medicamentele acestea chimice. Dar ele au singurul sens al lor este să nu rezolve problema cauza. Iar când omul face o operație, se rezolvă un efect și nu se referă la cauză. Toate religiile fundamentale au arătat că cauza neplăcerilor din viața noastră și a bolilor este un comportament lipsit de iubire. Adică interesul nostru a fost, adică am făcut totul pentru interesul propriu și nimic pentru ceilalți. Aici se pierde cantitatea cea mai mare de energie. Deci și ca să te refaci când apare o boală, nu poți. Omul se duce la doctor, face operație, dar urcă pe nivel superior. Deci și primește o boală mult mai gravă. Sau necazuri mai mari în viața lui, pentru că el s-a referit la efect și nu la cauză. Cauza este un comportament exagerat pentru interesul propriu și el trebuie ca să se vindece, trebuie să oprească toate sursele de pierdere de energie vitală. La fel este și când se întâmplă, spre exemplu, copilul că nu mai învață sau soțul te înșală, te trădează, îți produce o pierdere sau orice alt motiv. Totul vine din faptul că orgoliul este foarte mare și orgoliul vine în atașament de valoare materială. Cu cât omul se desprinde mai repede de materie, cu atât el schimbă sensul energiei, deci nu mai pierde energie pe materie și energia care s-ar fi pierdut pe materie se întoarce, deschide poarta cerului și îi vine din lumea de dincolo, de la izvorul vieții, energie subtilă care hrănește viața, îți dă sănătate, îți dă bineface de toate felurile și durată de viață. Deci noi nu suntem interesați să căutăm viața. Lucrul ăsta este spus foarte clar în Noul Testament de Domnul Iisus. Cine va căuta viața, o va pierde. Adică când cel care face totul pentru interesul propriu, își va pierde viața foarte rapid. Iar cel care o va lăsa, deci face totul pentru interesul celuilalt, deci va lăsa interesul propriu, acela o va câștiga. Deci sistemul de pierdere de energie vitală este explicat foarte bine în Noul Testament. Pe de altă parte sunt poruncile divine, primele 3 sunt cele mai importante, care arată să nu ai alți Dumnezeu în afară de mine, adică iubirea să o pui pe primul plan, să nu cauți interesul tău că începi să mori
sau în facere să nu muși din pomul cunoașterii binele și răului, adică să nu o lupți pentru interesul tău propriu niciodată, pentru că începi să mori. Și celelalte sunt pe același sistem. Să nu-ți faci idol, să nu-ți faci chip cioplic, pentru că nimic din lumea aceasta nu poți să pui pe primul plan, pentru că lumea este secundară, este creată. Corpul nostru este creat, este secundar. Deci nu poți să faci nimic pentru mai mult decât este nevoie pentru el. În condițiile în care noi o viață întreagă facem totul pentru interesul corpului nostru. Dar noi nu suntem corpul. Deci ar trebui să lăsăm, să-l uităm, să fim într-o formă de neglijență față de el, să ne îmbrăcăm simplu. Am fost uimit când am văzut imagini din Israel, de pe stradă. Nu am văzut nicio femeie cu pantaloni. Nicio femeie. Vă închipuiți? Deci filmul era de vreo 3 ore. 3 ore am mers pe stradă, probabil că 10.000 de oameni au fost filmați. Nicio femeie cu pantaloni. Toate femeile erau în rochie simplă, fără înflorituri sau în fustă și o bluză simplă. Iar bărbații erau în pantaloni negri, cămașă albă. Deci simplitatea aceasta înseamnă că energia nouă este pierdută pe materie. Și mă întrebam de ce noi suntem stimulați continuu să consumăm, să ne îmbrăcăm variat, cât mai frumos și mai departe. Deci la noi stimularea este pe pierdere de viață. Deci noi trebuie să murim și ei nu trebuie să moară. De ce ei știu lucrul ăsta și noi nu știm? Da. Vreau să te întreb tot despre această energie care se manifestă de 2 ani și ceva încoace. Întâlnesc foarte multe persoane care spun că această energie le-a distrus viața, le-a așa, și foarte multe persoane care văd o binecuvântare și că au renăscut în această perioadă și pot spune din propria mea experiență că și eu sunt la fel, simt o susținere divină fantastică în tot ceea ce fac și asta s-a întâmplat că de când cu aceste situații, cu această nouă energie, trăiesc cât mai mult în voie divină. Care face diferența? Care este diferența între cele 2 persoane? Să zicem că sunt 2 persoane, una care simte așa și una simte așa. De ce se întâmplă la una așa și la cealaltă așa? Deci, în măsura în care noi ne ducem spre materie în mod exagerat și o facem idol, atunci singura soluție este distrugerea materiei. Deci noi când vrem materia, de fapt o distrugem. Când iubim foarte mult pe omul iubit, copiii sau soțul, în momentul în care iubirea noastră se transformă în atașament, atunci începem să se distrugem. Și ca să nu-i distrugem, ei încep să se îndepărteze de noi. Copilul o ia rasna, nu mai învață, pleacă de acasă, soțul face la același lucru, pleacă de acasă la alta și mai departe. De ce? Deci ei nu sunt de vină, ci atașamentul nostru exagerat este de vină. De ce? Pentru că noi pierdem energie vitală prin atașament de materie. Deci trebuie să fim opriți, suntem opriți în modul acesta. Apoi ne spunem acestor lucruri că suntem oamenii, ne dezamăgesc, ne produc pierderi, ne plângem și zicem că celălalt ne-a făcut o pagubă, o pierdere. Dar de fapt, el ne-a făcut un bine, ne-a salvat sufletul. Deci noi avem nevoie de distrugerea stabilității și siguranței în toate situațiile de viață. Deci destrămarea stabilității este cel mai important lucru posibil. Pentru că numai el ne poate salva viața. Ceea ce se întâmplă acum. Restricțiile astea care sunt restricții pe plăcere. Nu te mai duci la restaurant, nu te mai plimbi, nu te mai duci la meci, toate lucrurile pe care, la concerte, la spectacole, toate lucrurile care pentru tine însemnau o plăcere, sunt restricționate. Și așa se va supraviețui în noua lume nouă. Vor intra creditele sociale care acum în China sunt o realitate generală pentru 1,3 miliarde de oameni, sunt o realitate și în creditele sociale acolo sunt trecute tot felul de restricții. Dacă restricțiile acelea sunt încălcate, imediat statul vine și îți ia din libertăți. Spre exemplu, dacă mănânci mai mult decât ai nevoie, imediat te restricționează la libertate și începe să-ți ia din alte posibilități pe care le aveai.
Deci ceea ce se întâmplă este corect din punct de vedere divin, pentru că omul pe materie pierde energia vieții foarte mult. Deci el este restricționat. De ce cineva înțelege lucrurile și cineva nu înțelege? De obicei noi nu înțelegem decât la suferință. Deci cu cât pierderea este mai mare, cu atât puterea noastră de a ne dumiri și de a înțelege aceste lucruri este mai mare. Suferința te îndeamnă spre credință. Credința este de fapt lepădare de sine desăvârșită. Cu cât omul se lasă pe sine în toate situațiile de viață și nu vrea să fie un câștigător, adică nu vrea lumea, nu vrea cele ale lumii, deci puterea lui de înfrânare, de reținere, este de fapt puterea ascensională în lumea de dincolo. Adică și fericirea vieții. Deci cu cât el se restrânge mai mult, cu atât este mai fericit în viață. Cu cât merge spre mai mult decât are nevoie, cu atât va fi mai nefericit, va suferi mai mult pentru că forțele cerului trebuie să vină să-l desprindă. Deci ceea ce dorește omul, vrea comodități, stabilitate, siguranță, bunăstare, salvare, tot ceea ce vrea el, de fapt ia din viață. Este total pe dos, nu știe, nu înțelege, pentru că el consideră viața ca o continuă adăugare de satisfacții la corpul lui și viața nu este asta. Ca să poți să supraviețuiești în viața aceasta cu tot felul de tentații, trebuie să ajungi la nivelul să nu le vrei. Să nu le vrei cu totul și să păstrezi o distanță față de ele. Și această distanță este cea care te poate salva. Pe de altă parte, când te duci spre puțin, Dumnezeu este în puțin. Este infinit de umil, este jos, este asemănit cu apa, este acolo unde se strâng apele. Și când te duci pe puțin, spre modestie, simplitate și bun simț, bună măsură, smerenie, când te duci spre puțin, omul de fapt se duce spre Dumnezeu. Pe undeva nu poate să ajungă să-L cunoască pe Dumnezeu decât dacă își restrânge posibilitățile. Deci credința va fi cu atât mai mare cu cât el se restrânge mai mult. Avii aceia din pustiul Egiptului se duceau în pustiu și nu făceau altceva decât își restrângeau posibilitățile. Pentru că numai așa putea să vină Dumnezeu și ei deveneau înțelepți și să inspire. Deci nu se poate să ajungi la Dumnezeu până nu îți restrângi posibilitățile. Posesiile sunt eu, sunt ego. În momentul în care omul dorește mereu mai mult ceva din lumea aceasta, el va pierde, îi se va ridica un văl pe față și tot ceea ce face el va fi nepotrivit, nu va fi inspirat și va irosi totul. Deci, în momentul în care are mai mulți bani decât are nevoie, îi va irosi. Va face alegeri care îl vor duce spre dezastru. Am un prieten care, fiind director de bancă pe un județ, pe exemplu, având foarte multe posibilități, pasiunea lui era să-și cumpere mașini și a cumpărat vreo 7 mașini de cele mai scumpe. Dar prețul pe care a trebuit să plătească au fost boli, el l-a prins boli de lungă durată grave. Deci ăsta este prețul. Întotdeauna când vrei ceva din materie mai mult, tu pierzi energie. Pe mașina respectivă se pierde energie. Pe frumusețe, pe aspect, pe înfățișare se pierde energie. Femeile pierd foarte ușor energie pe înfățișare. Când fac totul pentru aspect, în locul acela se pierde energie. Lucrul acesta influențează până și, spre exemplu, dacă este tânără, nu mai vine niciun băiat spre ea. Ea a pierdut energie, sufletul băiatului simte că acea femeie nu este viabilă, adică nu se poate baza pe ea, pentru că ca să bazeze pe ea trebuie să nu se bazeze pe formă. Și ea, femeia care se îmbracă frumos, este atrăgătoare și mai departe, bărbații fug. Deci poți să se apropii de ea doar o zi, două, dar sunt nevoiți să fugă pentru că nu pot să realizeze o familie cu acea femeie. Deci întotdeauna mamele trebuie să le învețe pe fete să fie cât mai simple, modeste. Când o femeie, spre exemplu, își vopsește părul, din start pune accentul pe formă și începe neplăcerile în viața ei. Încă asta
simplitatea este salvarea, exact ca la poporul evreu care știe lucrurile acestea. Simplitatea înseamnă Dumnezeu prezent și prezența Lui îți face viața frumoasă. Dar în momentul în care omul pune accentul pe exterior, imediat pierde. Divinul pleacă de la noi și ne lasă să suferim. Și imediat vin forțele cerului ca să ne scadă în toate formele posibile. Femeia care este foarte frumoasă și atrăgătoare ca exterior va rămâne singură. Deci singurătatea este modalitatea de vindecare pentru ea. Deci îi trebuie. Are nevoie. Deci unii oameni care au, datorită suferinței, au ajuns la această înțelegere, văd aceste restricții și tot ce se întâmplă acum ca o oportunitate de a se înălța ca suflet, de a curăța sufletul. Dacă omenirea nu a fost capabilă benevol să se ducă spre restrângere, acum este restrânsă forțat. Și e bine ce se întâmplă. Da, se poate spune că de fapt acum este o perioadă a vindecării și exact. depinde de noi cum profităm de ceea ce ca să putem să ne vindecăm sufletul. Uite, Nicoleta ne-a pus o întrebare. Spunea și dacă ai bani mai mulți și nu îi rostești și îi folosești spre a ajuta și pe altcineva, atunci supraviețuiești. Exact, că nu ești doar pentru tine. Da, că nu folosești pentru tine. Pentru că noi suntem o ființă comună, nu suntem un eu separat. Și în momentul în care faci totul pentru celălalt, Dumnezeu te va ajuta în tot ceea ce faci. Trebuie să înțelegem că când ai o idee de afaceri sau o inițiativă din aceasta pentru binele celorlalți, vei fi ajutat întotdeauna. Dumnezeu te va susține în toate. Îți va da tot ceea ce ai nevoie. Prin oameni îți va da. Dar în momentul în care omul păstrează numai pentru el, începe destrămarea vieții lui și a celor dragi, a celor apropiați. Deci este lucrul cel mai periculos. Nu că copilul nu învață, nu că soțul a luat o razna, ci pentru că tu te-ai atașat de valorile materiale, ai pus pe primul plan, s-a crescut orgoliu și atunci trebuie să fii desprins prin faptul că copilul nu mai vrea să învețe și soțul te trădează. În momentul în care te trădează, pe de altă parte, te salvează de un cancer viitor. Deci cu cât trădarea este mai mare sau neplăcerea care îți vine din partea oamenilor este mai puternic, înseamnă că Dumnezeu te salvează de o boală gravă din viitor. Deci ai nevoie. Trebuie să înțelegi care este lecția și să accepti. De fapt, nu există reacție la tot ce vine din față, pentru că vine de la Dumnezeu care pe toate le face perfecte, nu te poți opune la nimic. Tot ce vine din față este perfect așa cum este și ne trebuie. Deci atunci acelor oameni care trăiesc în prosperitate și le merge bine în afaceri, înseamnă că ei dețin această cheie a dăruirii, că sunt în slujba oamenilor. Da, că altfel nu a putea să facă asta. Deci au observat acest mic trick, acest mic artificiu, că în momentul în care dăruiesc, ei pot să facă în continuare afaceri și afacerile sunt de succes. Deci trebuie cea mai mare parte a câștigului să-l dăruiești înapoi societății. Și am mai observat un lucru minunat, că atunci când nu-ți mai dorești, adică nu ai dorințe, vin spre tine lucruri trimise de Dumnezeu la care tu în alt timp, când îți doreai, nici nu visai așa ceva să ți se întâmple și să materializezi așa ceva. Și vin cu o ușurință desăvârșită, exact așa cum ai spus tu, prin oameni. Tocmai pentru că nu le dorești și nici nu le gândești și nu vin, cred că vin spre tine așa conform planului divin ca tu să poți să-ți împlinești menirea. Sigur. Da. Vreau să te mai întreb, Marius, că ai spus de femeile din Israel, că ai observat în acel film că nicio femeie nu era în pantaloni și toate erau în fuste. Ieri o doamnă discutam cu ea și îmi spunea, zice, uite, am stat aproape o oră aici la piața din Brașov, la o piață din Brașov și îmi place să observ oamenii și am observat că timp de o oră nu am văzut nicio femeie în fustă sau în rochie, toate erau în pantaloni. Deci, acum că mai există lucrul ăsta, știi ce înseamnă asta? Înseamnă bombe asupra noastră. Da. Asta vreau să te întreb. Ce se întâmplă din punct de vedere energetic când o femeie se îmbracă în rochie, în fustă? Da, dar vorbim de acea
de acea ținută decentă, da, și așa, și ce se întâmplă când o femeie... Devine masculină și imediat bărbatul are în fața lui un alt bărbat și trebuie să se confrunte. Deci intră în conflict cu bărbatul, automat. Sau, dacă femeia își pune basma în cap, se taie orgoliu. Deci este foarte important ca ea să poartă basma, dacă se poate și în timpul zilei. Deci în momentul în care și-a pus basma, ea i-a tăiat orgoliu. Trebuie să fie cât mai acoperită, cum este în țările arabe, de aceea... Exact. Și numai bărbatul poate să fie descoperit, femeia trebuie să fie acoperită ca să îi se diminueze orgoliu. Pentru că această disponibilitate o are de mii de ani. Chiar scrie și în FSN lucrul acesta. Deci femeia trebuie să se restrângă în mod natural dacă nu vrea să fie restrânsă cu forța. Deci nu are cum să scape. Chiar dacă crede, chiar dacă nu crede, va fi restrânsă. Deci nu se discută. Deci, dragi românce, haideți să ne îmbrăcăm în rochii și să facem ca țara asta să nu mai fie o bombă, nu? Să fie... Da. Fie țintă pentru bombe. Da. Doamne, sunt niște chestii atât de subtile pe care, uite, nu le știi și uite, de fapt, la nivel subtil ce se poate întâmpla. Da, dragi prieteni, am dat exemplul ăsta înainte, că dacă mergi pe jos și nu mergi cu mașina, dacă mergi pe scări și nu mergi cu liftul, tu ai schimbat energetica imediat a vieții tale, ziua ce o schimbi și ziua de mâine o schimbi. Deci numai din faptul acesta, pentru că nu mai pierzi energie. Sau dacă mănânci puțin, sau orice restricție pe care o realizezi în viața ta, îți dă energie, nu ți ia. Însă orice satisfacție a simțurilor îți ia din viață. Deci pierzi viața și strici ziua care urmează, strici ziua prezentă și apar neplăceri de toate formele posibile. Intri în conflict cu ceilalți, dar nu știi de ce. Ai pierdut energie. Celălalt vine ca să te deranjeze pentru că în modul acesta îți dă energie, te scade pe tine și îți dă energie vitală. Deci în momentul în care tu ai pierdut energie, spre exemplu, pe a sta jos sau pe mâncat savuros, celălalt va trebui să vină să producă un necaz, o neplăcere, te va ataca într-un anumit mod ca să poate să dea energie, să scadă orgoliu. Dar noi nu știm lucrul ăsta și luptăm. În momentul în care lupți, vei chema alte forme de scădere de energie mai puternice. Da, simplu fapt că ai ales comoditatea. Comoditatea nu trebuie alesă niciodată. Întotdeauna trebuie să alegi greu, nu ușor. Pe ușor se pierde viață. Dar ce se întâmplă când ție îți place să faci lucrurile alea? Adică îți place să mergi pe jos în loc să mergi cu mașina? E foarte bine. Atunci este o sursă de încărcare cu viață. Da. Te duci în autobuz și îți place să observi oamenii, stai în picioare, da? Ce dai locul, dar nu ca un sacrificiu, pentru că tu simți, tu conții asta, este în tine și o faci cu bucurie. Da, dar cel mai important, spre exemplu, este când vii de la serviciu, ești obosit, ai muncit toată ziua, să zic, în construcții și vii și spre casă, te urci în mașină și ai vrea să stai jos. Da. Și nu vrei. Și nu stai jos. Atunci energia care s-ar fi pierdut pe statul jos se întoarce și te încarcă cu viață. Da, sau când mie mi se întâmpla că poate nu mâncam toată ziua, mă trezeam pe la prânz, eram în oraș și îmi cumpăram ceva și mi-era atât de foame și îmi cumpăram nu știu ceva și instant în fața mea apărea ori un om al străzii, ori un copil sărac și așa și atunci nu mai îmi trebuia, nu mai mi-era foame și dăruiam acolo. Dar vezi, fără să știi lucrurile astea, dar îți trimitea instant. Deci atunci când ți era mai foame sau când așa, ți apărea acel om în fața ta care să schimbe total. Și era o alegere din partea ta. Tu alegeai ce. Deci trebuie să înțelegem că ce îți vine din față este în funcție de interiorul tău. Nu că oamenii aceia se întâmplă să îți vină aleatoriu în fața ta. Nu. Este creată scena respectivă ca într-un bas, ca într-o poveste special pentru tine, ca să te încarce sau să te corectezi. Deci oamenii vin, se întâmplă să vină exact oamenii cei mai potriviți pe nivelul tău de atașare, detașare sau orgoliu. Deci noi nu întâlnim oameni așa că vrem noi, că putem noi.
noi întâlnim exact ceea ce trebuie, adică este pentru noi, realitatea este pentru noi și este conform interiorului nostru. Adică vreau să spun că noi creăm acele teme care ne vin din față. Noi creăm situațiile. Omul ne deranjează cu nivelul nostru de atașare. Un altul ne desprinde cu nivelul nostru de judecată. Că dacă n-am fi avut judecată, omul acela nu ne ataca. Deci întotdeauna întâlnim ceea ce este potrivit în momentul acela. Noi creăm, trebuie să înțelegem că noi creăm realitate. Nu ni se spune lucrul ăsta. Deci oamenii pe care îi întâlnești, clădirile care le ai în fața ta, locul unde te afli este creat de tine. Pe invers, adică trebuie să te scadă. Nu știu dacă pot să fiu înțeles, să explic. Deci noi creăm realitatea asta, nu e o realitate, e o realitate mentală întâi. Sunt credințele, sunt gândurile noastre care iau formă, se materializează. Da, și atunci vin în fața noastră cu ceea ce avem noi nevoie pentru sufletul nostru. Dacă sufletul nostru este pur și divin, atunci vine în fața noastră experiențe cu suflete similare nouă ca nivel de energie, da? Și dacă sufletul nostru are nevoie de scădere, de orgoliu, de așa, atunci apare altă realitate. Exact. Altă realitate și practic noi ne susținem împreună în acel joc divin, noi facem vindecare unii cu ceilalți, ne apăsăm unii celorlalți pe butoane și prin asta se întâmplă conștientizări și vindecări și așa ne dăm seama. Un prieten care a fost în lumea de dincolo spunea că era în momentul în care, înainte de a crea realitate, și a spus că în funcție de interiorul meu de acum, mă trezeam într-o cameră și vedeam cum se ridică pereții, apare o canapea și apar niște prieteni de-ai mei în camera respectivă. Când îmi schimbam interiorul, adică gândurile, imediat mă trezeam pe o stradă și apăreau niște clădiri și niște mașini și mai departe. Deci eu cream realitatea. Trebuie să înțelegem că noi ne creăm realitatea așa cum vrem noi. Avem toată puterea. Da. Deci noi întâlnim în fața noastră o realitate care este construită de noi. Da. Eu am pățit chestia asta când am ieșit din corp, atunci când am pictat și când m-am întors înapoi, bine că am zis că iar mă duc în visul acela. Bine, când m-am apropiat de cartierul Balta Albă din București, oamenii erau înghețați în mișcările lor, nu se mișca nimeni. Și am fost speriat, mi-a trebuit să zic 20 de minute ca să iau corpul în posesie, că așa atâta timp îi trebuie sufletului. Și primul lucru pe care l-am făcut, m-am uitat, am alergat pe terasă să văd dacă oamenii au pornit. Că ce le-am făcut eu oamenilor, că îi blocasem. Și oamenii porniseră. Deci ei există atâta timp cât noi îi creăm. Fără să-i concepem noi, ei nu există. Deci toată realitatea este o realitate construită. De aia se spune în filozofia indiană că lumea aceasta este Maya, este o iluzie. Este construită de noi. Bine că nu cunoaștem tot mecanismul, ar trebui să stăm mereu desprinși, asta este soluția. Spunea o doamnă aici înainte că restrângerea este de fapt singura soluție ca noi să putem să cunoaștem această lume sensibilă, care este miraculoasă. Deci trebuie să te duci în locul unde are loc miracolul. Și locul acela se ajunge în el numai prin reținere, înfrânare, restrângere, pe toate punctele de contact cu viața. Adică trebuie să le limitezi, să te înfrânezi. Când te înfrânezi, ajungi să cunoști Divinul. Am fost întrebat odată la Brașov, într-un seminar de cineva, despre tunelurile din Bucegi. Și am spus, răspunsul meu a fost acesta. Atinge smerenia, deci restrânge-te total și vei cunoaște adevărul. Vei cunoaște dacă există, nu există și orice lucru pe care tu vrei să-l cunoști, îl vei afla. Deci omul când atinge această retragere totală, el se retrage în divin și divinul îi va înfățișa, îi va da orice fel de secret, îi va spune orice are nevoie să cunoască. Orice mister îi se va dezvălui. Asta este singura soluție. Pentru că asta se poate întâmpla oricărei ființe umane, nu există doar oameni ales, să zicem, doar dacă se desprind și dacă trăiesc prin smerenie și în divin, atunci pot accesa.
toate aceste... Exact. Am fost odată în Bucegi, la Sfinx, și am coborât pe peștera Lumicioarei. Și datorită comportamentului desprins, când treci pe lângă un fenomen, să zic, miraculos, extraordinar, ești tras în acel fenomen. Și am ajuns în interiorul muntelui, unde erau niște înțelepți care aveau pe masa lor de piatră o carte și pe cotorul cărții curgea o lumină. Am fost atras de lumina aceea și doar zâmbeau, nu au spus niciun cuvânt. M-am dus în spatele lor și mi-au permis să deschid cartea, am deschis-o și din ea a pornit o lumină caldă foarte plăcută care m-a adus cine știe unde, nu mai știu ce a făcut, probabil că a fost și un transfer de informație. Și după un timp, din starea aceea de extaz, m-am trezit afară, fiind foarte greu să mă cuplez cu sufletul meu. Sufletul are un anumit tact, o anumită bătaie a lui, inima noastră, corpul nostru are alt tact și nu mă puteam potrivi și în cauza asta simțeam că mă sufoc și făceam ca măgarul. Între timp, până la urmă, am reușit să intru în corp, dar nu mai simțeam corpul, pentru că în momentul în care părăsești ca suflet corpul, el devine inert. Și a trebuit un timp, cam 20 de minute, ca să pot să-l simt și să pot să plec mai departe. Deci, cum ești tu, dacă ești desprins, viața fiind miraculoasă, te duci într-un fel de experiențe deosebite. Da. Paula, o să te rugăm să adresezi întrebarea care o ai pentru Marius. Mulțumim. Da, înainte să pun întrebarea, o să explic un pic ca să aibă cumva o legătură. Acum 15 ani am primit un diagnostic de boală autoimună. Nu eram omul care sunt astăzi, însă intuitiv am căutat vindecarea pe cale naturală. Deci am refuzat medicii. După ce am umblat vreo 2 ani de zile printr-o grămadă de doctori, nu am luat niciun medicament, dar nu m-am împăcat cu diagnosticele lor și cu modul lor de a mă trata. Ceva în momentul ăla cred că s-a întâmplat și a rămas așa mulți ani de zile, în sensul că nu-mi plac doctorii. Îi respect un punct și nu prea mă adresez doctorilor decât în cazuri extreme. De exemplu, a fost nevoie să fac o operație la umăr acum 2 ani de zile și, mă rog, n-am avut ce să fac, sau poate așa am considerat la momentul acela că n-am avut ce să fac. Ideea este că din acel moment când am primit acel diagnostic am renunțat la tot ce înseamnă alimentație animală, mă rog, gluten, lactate, tot ce a fost. Nu sunt genul de persoană care să caute luxul. Merg pe jos foarte mult. În principiu sunt destul de simplă în traiul meu. Ideea este că am acum, în acest moment, de când a venit toată situația asta, am o rezistență extraordinară în a purta ceva pe față, ca să zic așa. Deci simt că această impunere pentru mine nu este... Deci consider că nu poate să-mi spună cineva ce este sănătos pentru mine și ce nu. Numai eu pot decide ce este sănătos. Și pe unde mă duc, am această rezistență și nu reușesc să o las jos, să mă supun, ca să zic așa. Și îmi creează probleme. Nu am putut alege, am avut o posibilitate să aleg la începutul acestei situații să plec undeva unde e mai puțină lume și nu am structura necesară, probabil. Deci nu am putut să ies din social. Și atunci nu știu cum să fac adică cumva să trăiesc în social, dar să nu trăiască socialul în mine. Dar nu reușesc la partea asta cu a pune ceva așa pe față, să reușesc și eu să accept această idee. Deci tot timpul în mintea mea este, și cu asta închid, nu poți să-mi spui tu ce e sănătos pentru mine. Eu trebuie să decid ce e bine pentru mine. Nu știu cum să fac. Mulțumesc. Cine spune asta?
mintea mea. Adică ego-ul. Păi tocmai acela trebuie distrus. Deci această chestie a venit special pentru cei care au un eu puternic, ca să se înfrângă ego-ul și să se salveze în viitor de alte probleme. Deci în măsura în care dumneavoastră vă lăsați în modul acesta și acceptați aceste lucruri, atunci cu cât le vă lăsați mai puternic, mai repede, cu atât mai repede se ridică restricțiile. Am înțeles. Pentru că toate restricțiile se adresează numai la eu. Nu se adresează. Sufletul nu este afectat de nimic. Deci dacă am trăit în suflet, nu am fi afectat de nimic. Dar dacă am trăit în suflet, n-ar exista restricții. Deci asta dovedește că omenirea sau comunitatea are un atașament foarte mult de valori materiale și trebuie desprinsă în modul acesta și va fi desprinsă. Aș putea avea un atașament, ca să zic așa, poate suna aiurea, față de sănătate, pentru că mă preocupă extraordinar de tare sănătatea mea. Da. Tot ce beau, tot ce fac, tot ce... Da. Este atașament de corp. Și atașamentul de corp este și atașament de material, de bunăstare, de comodități, toate lucrurile acestea. În momentul în care, spre exemplu, reduceți comoditatea, reduceți ego-ul. Deci orice vă restrângeți la alimentație, reduceți ego-ul. Deci orice restricție pe plăcere, pe stabilitate, siguranță și toate chestiile astea, este scăderea ego-ului. Deci suntem mereu interesați să nu vrem lucrurile lumii, pentru că numai așa nu mai pierdem energie. Noi pierdem energie pe toate aceste preferințe și din cauza asta suntem restricționați. Noi nu vom putea supraviețui în noua lume nouă decât cu restricții, pentru că nu suntem dispuși benevol să ne limităm. Pentru că noi în continuare considerăm bunăstarea, comoditățile, consumul, considerăm lucrul cel mai important în viață. În măsura în care ar fi neglijenți la ele, atunci ele nu ne-ar mai afecta și nu ne mai comporta așa. Și nimic rău nu ni se mai întâmplă și n-ar mai exista boala pe care o aveți. Deci boala aceasta apare ca o restricție pe atașament. Ca toate bolile, de fapt. În măsura în care începeți să vă limitați, atunci dispare boala. Că nu mai e nevoie de ea, că nu mai are ce să scadă. De aceea trebuie să înțelegem că e doar o problemă de desprindere. Când te desprinzi sau când te oprești din critică, din acuzație, toate lucrurile acestea, atunci nu mai are ce să scadă boala la tine. Sau neplăcerea, sau masca. Deci toate lucrurile acestea vin pentru ca să ne desprindă de material și fac lucrul ăsta în mod perfect. Mulțumesc, Marius, da. Pe aceeași temă, dacă instinctul îmi spune să nu mă vaccinez, înseamnă la fel că am un atașament față de corp? Deci mi-e greu să accept ideea de vaccinare pentru mine, pentru... A ajuns la tine? Deci, dacă ajunge la tine, atunci... Deci, ajunge la tine în măsura în care tu te lupți pentru viață, pentru toate lucrurile acestea și le aperi. Încă nu sunt obligată să mă nu va vaccinez. ajunge la tine, deci nu va ajunge la tine în măsura în care tu nu te preocupi de lucrurile acestea. Deci caută să nu te preocupi de ele și atunci nu vor ajunge la tine. Pentru că am trecut de curând a doua oară prin boală și de tura asta o dura 2 zile, n-am avut niciun simptom. Doar că întâmplător am aflat că am... Este doar informatică, este doar o boală informatică, deci mediatică, nu există. Întotdeauna noi am avut gripe, este una dintre gripe, este a 19-a. Toate gripele de copilărie până acum au avut câte o cifră. SARS 1, 2, 3, 19. Și în continuare vor avea. Deci este doar o chestie mediatică, nu există în realitate. Ok, și a doua întrebare, încă am o dilemă cu partea asta de a nu împărți în bine și rău. Atâta timp cât noi discutăm, e bine să te răstrângi, e bine să faci nu știu ce. Nu înseamnă că împart în bine și rău?
Personal. Deci împărțirea în bine și rău înseamnă personal. Adică să iei lucrurile în mod personal. Adică să urmărești interesul personal. Trebuie să lași interesul personal jos. Doar la asta se referă. Numai la asta se referă împărțirea în bine și rău. Da. Ok. Să nu pui binele tău mai posibil decât toate, să faci totul pentru ceilalți, pe tine să te uiți, cum spunea Rumi. Fă totul pentru ceilalți, pe tine să te uiți. Dar, de exemplu, când faci o greșeală, conștient sau inconștient, e necesar să o accepti ca atare, fără să te mai judeci, fără să te mai critici, fără să mai... Sigur. Asta ține tot de a împărți în bine și rău. Ține de posibilitatea de a face totul pentru ceilalți. Atunci nu te vei mai vedea separat. Dacă nu te vei vedea separată, nu vei simți sentiment de vinovăție, că nu ai un eu care să simtă vinovăție. Okay. Deci ține de nivelul nostru de dăruire. Cu când dăruirea ta este continuă și nu îți faci niciun fel de griji, tu nu mai ai eu și fără eu nu te simți vinovat de nimic. Pe de altă parte, în momentul în care nu mai arunci vina la afară și nu mai consideri că oamenii sunt greșiți, atunci nici tu nu vei fi greșită și nici tu nu vei fi vinovată de ceva. Okay. Trebuie să oprești critica, acuzația exteriorului și atunci nu vei avea un eu care să se simtă vinovat. Am înțeles. Mulțumesc. Da, Marius, apropo de ceea ce spunea Paula, că Paula spunea că ea are de ani de zile o alimentație, da, fără carne, fără gluten, adică se restrânge, merge pe jos, deci se pare că nu este suficient, adică trebuie să fie mult mai mult. Se ascunde în altceva. Deci eul ăsta, ego-ul ăsta se duce în altceva, se duce în critică, se duce în acuzație, se duce într-un atașament de plăceri de orice fel. Înțelegi, muzică sau se ascunde în altceva. Și imediat omul se lipește de lucrul ăla. Când s-a lipit, începe tot dezastru. Și atunci ideea este că, da, ne restrângem și de la alimentație, de tot, dar să păstrăm un echilibru, să nu ne ducem în extreme, adică să fim obsedați, mănânc numai alimentul ăla, beau numai așa, deci să fie un echilibru în ceea ce facem. Să nu exagerăm, asta vreau să zic. Nu mănânc decât, nu știu, germeni încolțiți. Să fie într-o simplitate, dar să nu ducem în extremă, nu? Să fie echilibru în tot ceea ce facem. Da, nici nu e nevoie de asemenea diete. Este nevoie să mănânci puțin. Cât mai brut, cât mai apropiat de natură. Sim. Pur și simplu. Dar puțin. Dacă mănânci o dată pe zi, este suficient. Sau dacă mănânci o zi, da, o zi, ba. Atunci ți se dublează salariul și ești cel mai interesat. Da, mulțumim. Uite, are și Iolanda o întrebare. Te rugăm, Iolanda, să o adresezi. Mulțumesc. Pe de altă parte, eu nu pot să înțeleg de ce omul nu vrea să-i se dubleze salariul. Are această posibilitate și este foarte simplă, la îndemână. Deci o zi da, o zi ba. O zi da și atunci când mănâncă, să mănânce o singură dată pe zi. O singură dată pe zi. Și puțin. Deci o să devenim o țară de oameni bogați, dacă... Da, te rugăm, Iolanda. Da, eu am mai multe întrebări, acum mi-am dat seama. Una o adresase și doamna Alina, în sensul că legat de vaccin. Eu recunosc că personal, de fapt ego-ul meu, după cum spune și domnul Marius, este împotriva vaccinului. Nu pot accepta vaccinul. Am tot încercat să-mi dau seama de unde vine lucrul ăsta, pentru că acum la al doilea copil care îmi face 4 luni, eu nu simt să-i fac vaccinurile obligatorii. Și am decis să nu îi le fac. Asta este decizia mea și mă simt liniștită. Nu știu dacă este bună sau mai puțin bună. Și legat de vaccinul ăsta împotriva virusului, persoana mea sufletul meu ar trebui să înțeleagă că dacă aș accepta vaccinul, aș contribui la la ridicarea restricțiilor, pentru că masca recunosc că am acceptat-o destul de greu, că am avut și eu o problemă cu purtarea măștii, adică ego-ul meu. Dar acum nu știu exact din ce motiv, nu reușesc să empatizez cu ceea ce se întâmplă, cu faptul că trebuie să-mi fac 3 doze sau 4 doze, că sunt convinsă că vor mai apărea și alte doze de vaccin, adică nu se vor face doar 3 doze, cum e în momentul respectiv.
Și mai aveam și o întrebare, ca să nu uit, legată de mâncare, dacă se poate. Dacă nu am posibilitatea să mănânc chiar totul natural de la cineva de la țară, este suficient dacă o binecuvântez? Eu nu mai mănânc din sarcină, mănânc foarte, foarte rar carne. Și voiam să știu atunci, rar când o mănânc, pentru că am citit că atunci când mâncăm carne, preluăm din energia animalului sacrificat. Atunci când mănânc în momentele alea puține, eu binecuvântez mâncarea, de câte ori mi-amintesc. Și dacă o binecuvântez, parcă tot simt că mi se îngreunează sufletul când consum carne. Și doresc o explicație și la asta, dacă se poate, și mulțumesc mult. Este suficient să mănânci puțin. Am înțeles. Orice, Marius? Și puțin? Cât mai apropiat de natură, de calitate și cât mai brut. Pentru că mâncarea trebuie să fie o mătură, adică funcția este de mătură. În procesul metabolismului se produc deșeuri. Deșeurile acelea trebuie să fie scoase. Deci rolul mâncării este doar de mătură. Noi ne hrănim cu energie altfel. Ne primim energie în momentul în care faci ceva pentru ceilalți, deci din comportament se încarcă cu energie organismul nostru. Adică nu de mâncare, nu mâncarea este importantă, mâncarea este doar o mătură. Noi ne încărcăm mergând pe jos, urcând scările, deci ne încărcăm altfel cu energie vitală. Acolo se pierde viață. Prin dăruire ne încărcăm, prin înfrânare, prin susținerea celorlalți, prin necritică, prin lipsă de acuzații și de judecată, așa ne încărcăm cu energie. Nu de la mâncare. Mâncarea are doar rol de mătură de a scoate rezidurile. Din cauza asta ea trebuie să fie cât mai brută, apropiată de natură, fără gust, neplăcută, adică să nu fie atractivă, să nu aibă savoare, în condițiile în care pentru samurai mâncarea savuroasă era restricționată de codul Bushido, ca să nu fie omorâți. Această situație suntem și noi. În momentul în care ești stimulat să mănânci mâncare cât mai savuroasă, cât mai plăcută, vei atrage neplăceri în viață, că te atașezi. Samuraiul nu putea să-și permite chestia asta, că urma să fie omorât. Adică era provocat la duel și avea văl pe față. Deci mâncarea savuroasă îi punea văl și nu putea să vadă toate mișcările adversarului și urma să fie omorât. El știa asta dinainte. Noi de ce nu știm asta? De ce nu înțelegem lucrul acesta? Că tot ceea ce este plăcut din viață ne va pune văl pe față. Și trebuie să fugim de lucrurile acestea. Tot ceea ce este atractiv în viață trebuie să nu le vrem. Și să avem puterea, în momentul în care ai puterea să te restrângi, exact ca în Shangri-La cu acel sihastru care putea să pune în farfuria de călugări, intră 3-4 polonice, deci foarte mult, e adâncă. El a pus un singur polonic și a mâncat doar o felie, jumătate de felie de pâine, restricționând, el n-a dat drumul la energie pe mâncare și a folosit-o ca să poată să rămână în grația divină. Deci, materia este doar ne ia din viață, nu ne dă nimic. Și rolul mâncării este doar de mătură. Când înțelegem lucrul acesta și nu așteptăm de la materie nimic, atunci noi putem să trăim și mai mult și fericiți. Este a fost un congres de prelungire a vieții internaționale și acolo la intrare la ușă, când se intra în sală, era un panou pe care scria că singura posibilitate de a prelungi viața este înfometarea. Apoi există spun mereu acest exemplu, un om care are 125 de ani, trăiește prin India și a fost întrebat care este secretul unei vieți îndelungate și a spus că am două. Mâncarea puțină, deci aproape că nici nu mi-am amintesc când am mâncat ultima dată, și a doua este fără dorințe. Adică în spatele dorinței este un eu care dorește și în clipa aceea Dumnezeu trebuie să te dezamăgească prin oameni. Deci oamenii trebuie să ți se opună. Când nu ai dorințe, ești cel mai fericit om. Adică dorințe individuale pentru tine. Când nu vrei nimic pentru tine, mai mult decât este necesar, atunci ești cel mai fericit om din lume, pentru că nu are nimeni ce să-ți ia sau ce să pierzi. Iar apoi la întrebarea cu injecția, ei sunt în ambele poziții. Stăpânii la lumii sunt în ambele poziții. Sunt și cei care inițiază injecția, sunt și cei care critică injecția.
Trebuie să știe clar lucrul acesta. Deci sunt și roșii, sunt și albi, cum spunea Paulescu. Doctorul român care a inventat insulina. Deci ei sunt în ambele poziții. Ei merg cu ambele direcții deodată. Principalul pentru ei este să fim tot timpul în conflict unii cu alții. Asta e. Și în momentul în care ești în conflict, ai frica respectivă, pentru că așa te atașezi de materie și ți-e frică să pierzi energie și atunci începi să o pierzi. Și cedezi energie forțelor întunericului. Deci pe ei îi interesează tot timpul să te țină în conflict unii cu alții. Majoritatea cu minoritatea, minoritatea sexuală cu majoritatea și așa mai departe. Atâta timp cât ești în conflict, atunci tu vei ceda energie și atâta timp cât lupți și te aperi, tu ești în ego. Pe ei interesează să întărești ego-ul în toate modurile posibile. Și ăsta este unul din ele. Deci nu este problema cu a face sau nu a face vaccin, problema este să nu fii atașat de valorile materiale. Că dacă ești atașat, vei face vaccin. Adică vei atrage vaccin. Dacă nu ești atașat de material și nu te aperi și nu îl pui pe primul plan, atunci dacă cineva, spre exemplu, te-ar obliga, am întâlnit această situație, soțul a obligat pe soție să meargă să facă vaccin. Dar ea era un om care era desprins de material, nu voia nimic din lumea aceasta. Și atunci când s-a dus la doctor, doctorul a zis că eu nu-ți voi da, că nu cred în așa ceva, nu-ți voi da trimitere. A obținut de la alt doctor trimitere și când s-a dus să facă injecția, s-a terminat injecția. Deci nu a mai fost. Și așa n-a mai reușit să facă injecție. Deci, problema este să fii desprins. Nu că dacă vine, nu vine vaccinul, dacă nu asta este important, ci tu, în viața ta zi de zi, să faci tot posibil să nu pui materialul pe primul plan, că vei ajunge să faci injecția atunci. Adică forțarea va veni spre tine. Este exact fenomenul care se întâmplă dacă omul începe un război mondial și oamenii care sunt atașați de material, gloanțele îi vor urmări. Schijele bombelor îi va lovi. Deci trebuie să ai toată siguranța că te caută, oriunde te ascunde, va veni după tine. Deci cel mai important lucru este să fii desprins. Și am exemplul acesta cu un domn care nu mai este acum, a cântat în orchestra Ateneului Român la contrabas și dânsul când era mic, după război, copiii au găsit pe câmp o bombă neexplodată și au lovit focosul bombei erau 25 de copii. Au lovit focosul bombei cu o cărămidă și bineînțeles că bomba a explodat. 24 din ei au murit pe loc, iar el care era chiar și aproape de focos, deci putea să fie primul care era lovit, mii de schije pornesc pe orizontală în clipa respectivă, nici o schijă nu l-a atins. În clipa respectivă, el a căzut în genunchi și oamenii l-au găsit așa, l-au luat așa, nici nu puteau să-i descleșteze picioarele. Deci a devenit credincios pe loc. Asta înseamnă să ai credință, să fii desprins. Dacă ești desprins și Dumnezeu este cu tine, nicio injecție nu te poate atinge, niciun glonț sau nicio schijă de bombă. Și un alt exemplu, la părintele Calistrat a venit o doamnă în vârstă și i-a povestit o situație. În București, când americanii au aruncat bombe, au murit peste 2500 de bucureșteni și românii le-au ridicat o statuie americanilor, că i-au omorât. Și ea a povestit că trebuia să ajungă la mama ei care locuia la Gara de Nord cu mâncare. A pornit bombardamentul, cădeau clădirile, oamenii țipau, erau morți în stânga și în dreapta, zburau schijele pe lângă ea și nicio schijă nu a atins. Și spunea, dacă este de la Dumnezeu, vei trăi. Dacă nu este de la Dumnezeu, nu vei trăi. Și poți să știi dinainte ce se va întâmpla. În momentul în care ești înnebunit după materie, să ai, să câștigi, să schimbi mașina, să o ai cât mai frumoasă, schimbi mobila și așa mai departe, când ai aceste lucruri, te necăjești cu toți oamenii, lupți cu toată lumea, trebuie să fii sigur că vei face și injecția și te vor atinge și gloanțele sau schijele în timp de război.
Deci problema asta a tuturor nu e că vine ceva neplăcut din față, ci că noi nu avem credință. Asta e problema importantă. Și la fel și la femeie. Nu este problema că soțul te trădează, te înșeală și pleacă la alta, ci problema este că femeia nu are credință. Adică luptă, se apă, pune binele ei pe primul plan și din cauza asta trebuie să fie înșelată și trebuie să fie trădată. Deci atragem situațiile acestea în măsura în care noi suntem lipiți de materie. Dezlipirea de materie ne va salva. Dar atașamentul de orice din lumea aceasta ne va prinde. Dacă ne prinde, spre exemplu, un război mondial atașați de băutură sau de țigări sau de oricare altă plăcere sau de soț, nu avem scăpare. Adică atragem bomba direct pe casa noastră și va veni neapărat. Pentru că trebuie să fim desprinși și atragem orice neplăcere din viață. În cauza asta, ca să fim fericiți în viață, trebuie să stăm desprinși de materie. Să nu o vrei cu totul, să nu o concepi cu tot, să nu te gândești numai la ea, să nu o vrei. În măsura în care nu vrei materia, vei supraviețui. Deci, apropo de injecție, spunea Monica că cel mai bine ar fi să-i o dăruim lui Dumnezeu, să-i dăruim această situație lui Dumnezeu și să se facă voia sa, nu? Cel mai bine este să stai desprins, adică să-ți reconsideri viața și să vezi unde ești atașat, cât mai repede. Ești atașat de ce? De aromoterapie? Și aromoterapia te poate omorî. Deci orice atașament de material, de țigări, de băutură, de ceai, de ce vrei tu, toate lucrurile acelea care le pui tu pe primul plan și pentru ele înseamnă totul, lucrurile acelea sunt pricină de cădere și vei atrage neplăceri. Pentru că un atașament va atrage din față orice fel de neplăcere și trebuie să fii scăzut în orice mod posibil. Și acel mod poate să fie un accident, poate să fie o injecție, poate să fie ce te prinde în momentul respectiv. Deci ca să ai garanția că vei supraviețui în această lume nouă, trebuie să faci tot posibil să te retragi din patim, să le stingi pe toate, pentru că altfel nu vei putea supraviețui. Pentru că lumea nu mai are energie și nu te mai poate ajuta nimic. Tu nu mai ai suport din spate, n-ai energia omenirii, s-a pierdut pe materie. Și atunci salvarea este numai individuală. Deci tu trebuie ca să te salvezi, să stingi sursele de pierdere de energie, care sunt comoditățile, stabilitatea, bunăstarea, să nu le vrei. Să te restrângi, să nu mănânci mai mult decât ai nevoie, să înjumătățești. Și în măsura în care tu faci lucrul acesta, vei supraviețui. Tu și copiii tăi, măcar pentru copiii tăi să faci asta. Măcar femeia să facă. Că bărbatul are puțină energie. Femeia are cea mai mare energie și de ea depinde totul. Ea trebuie să fie iubire orice ar fi, să fie îngăduitoare, să nu-și permite să atace bărbatul, să nu mai critice, să nu mai judece deloc și nimic din jur să nu mai vadă un rău. Să vadă în rău care îi se întâmplă un mare bine. Pentru că asta și este. Este ocazia prin care Dumnezeu ne salvează viața. Prin oameni, într-adevăr, ei ne produc pierderi, dar de pierderi acelea avem nevoie. Dacă apar în viața noastră, trebuie să le înțelegem lecția, rostul. Ce fac ele? Ce desprind ele la noi? Aici e cel mai greu de înțeles, pentru că noi nu vedem corespondența. Dacă, spre exemplu, ne certăm acasă, ne dă afară de la serviciu, noi nu vedem legătura dintre lucrurile astea. Sau suntem atașați de țigară și la fel se întâmplă un accident. Nu vedem legătura între țigară și accident. Deci orice lucru care reprezintă o patimă, pe acolo se pierde energia vieții. Și trebuie să fim opriți, dar vom fi opriți în orice mod. Adică poate să fie și accident, poate să fie o pierdere, firma poate să dea faliment, deci ne poate da afară de la serviciu, orice se poate întâmpla. Deci noi trebuie ca să putem să supraviețuim și să nu vină injecția, gloanțele pe noi sau stijele bombelor, trebuie neapărat să ne desprindem. Deci este salvare individuală, că nu cred că cineva le spune oamenilor. Nu le spune nimeni lucrul acesta. Și puțin ajung să ascult aceste videouri. Trebuie, deci, să ne desprindem cât mai repede ca să putem să supraviețuim, că altfel nu avem șansă. Că nu avem energie. Și invers, omul care trăiește în simplitate, în modestie și nu vrea nimic mai mult, pe el nu va atinge nimic, injecția nu va ajunge la el, se va termina când ajunge să o facă, deci nimeni nu-l poate obliga cu nimic. Îl sare. Calculatorul nu-l are pe calculator, numele lui nu există acolo. Deci numele nu există, în registrul lui Dumnezeu nu există.
Deci nu poate să-i se facă nimic. Ca să-i se facă ceva, tu trebuie să fii lipit de material. Să fii nebunit după ceva, după mașini frumoase, după bani cât mai mulți, după îmbrăcăminte cât mai frumoase, să fii nebunit. Când nu mai ești nebunit de nimic, atunci nimic nu te poate atinge. Da. Mulțumesc frumos! Nicoleta, aveai și tu o întrebare, te rugăm să o adresezi. Bună ziua! Domnul Marius, mă numesc Claudiu. Aș vrea să vă pun și eu o întrebare referitor la atitudinea față de evenimentele care ne vin din față, ca experiențe de viață. Noi avem două reacții, una interioară și una exterioară față de evenimentul respectiv. Atitudinea interioară, de exemplu, pentru anumite evenimente, ego-ul nostru, într-adevăr ego-ul nostru, poate să, cum zic, că nu ne convine un anumit eveniment și strângem agresivitate interioară, acumulăm, nu știu, ură sau alte sentimente. Care ar trebui să fie atitudinea corectă? Să acceptăm la interior absolut tot ceea ce ne vine din exterior, iar la exterior putem acționa bine, fără agresivitate, fără ură, dar putem acționa sau trebuie să luăm ceea ce ne vine din exterior ca un dat, ca ceva predestinat, ceea ce trebuie să acceptăm 100%? Sau putem încerca să schimbăm situația? Situația nu se poate schimba decât prin acceptare. Putem să nu acceptăm cu liniște în interior, să încercăm să educăm exteriorul, dar va exista totuși o reacție din partea exteriorului. Va trebui să plătim intervenția. Deci noi nu avem voie să intervenim pentru că din față vine divinul. Nu e un om. Pe de altă parte, n-ai ce să-L înveți pe Dumnezeu. Deci putem să reacționăm într-adevăr, dar va trebui să plătim reacția aceea prin ceva care va fi neplăcut și care nu ne va conveni. Dar, în mod normal, în momentul în care noi doar acceptăm în toate situațiile de viață, nimic rău nu mai poate să vină la tine pentru că nu mai au ce să scadă. Deci întrebarea este pusă post factum. În măsura în care tu nu accepti în toate situațiile de viață, va veni ceva din față care te va pune să accepti sau să reacționezi. Dacă tu în toate situațiile precedente de viață ai cedat în toate situațiile, nimic rău nu mai poate să vină că nu mai are ce să scadă. Deci nu se poate întâmpla. Situația pe care o descrizi nu se poate întâmpla dacă tu ești iubire orice ar fi. În toate situațiile mici de viață, când noi cedăm, ne încărcăm, că sufletul se încarcă cu energie vitală și cu cât sufletul este mai puternic, cu atât ego-ul este mai slab. Și nimic neplăcut nu mai poate să vină că nu are ce să scadă la noi. Deci noi determinăm felul de comportament al exteriorului cu alegerile noastre. Deci cum suntem noi acum, așa va fi exterior. Dacă noi este nemulțumire, este critică, acuzație, exterior ne va lovi cu nivelul nostru de judecată. Vei fi judecat cu forța cu care judeci. Deci dacă tu nu judeci, exteriorul nu-ți face nimic. Deci ca să fii fericit în viață trebuie să nu ataci. Nu ataci și atunci nu vei fi atacat. Trebuie doar să iubești. A iubi înseamnă a lăsa interesul propriu, a renunța la binele tău. Când renunți la binele tău pentru celălalt, atunci iubești. Și numai atunci. Când omul se protejează, n-ai voie să te protejezi niciodată. În toate situațiile de viață nu trebuie să te aperi sau să te protejezi. Mereu cedezi binele tău celuilalt. Dai ce este mai bun, celuilalt pe tine te lași. Cauți greu, nu cauți ușor. Și când faci lucrul acesta, ai toată siguranța că zilele următoare vor fi zile binecuvântate și nimic rău nu va fi pentru tine și pentru copiii tăi. Noi ar trebui să facem lucrul ăsta măcar pentru copii. Dar în momentul în care tu te protejezi, cauți un mai mare bine pentru tine, un avantaj, un câștig propriu sau comoditate, siguranță, plăceri de toate felurile, trebuie să fii sigur că pe acolo ai pierdut energie și vei atrage forțele cerului ca să te îngenuncheze. Și face lucrul acesta în mod perfect Dumnezeu pentru că în natura Lui este să ne distrugă orgoliul și ego-ul întotdeauna. Numai cu asta se ocupă, cu distrugerea ego-ului nostru. Și o face perfect. Da, mulțumesc. Și vreau să vă mai întreb ceva. Putem spune că există și un atașament, nu neapărat numai de material, ci și față de intelect, față de aptitudini. Sigur că da. Este atașament în toate formele posibile. Față de inteligența umană,
față de calitățile noastre. Noi credem că noi, cu puterile noastre, am făcut ceva, n-am făcut nimic. Deci rezolvarea la o problemă de matematică nu e făcută de tine. Este făcută de divin în măsura în care tu te lași de nivelul tău de lăsare de sine de rezolvarea. Deci cu cât tu ești mai desprins, cu atât ești inspirat. Pentru că faci acel gol. Deci când te limitezi pe tine și te restrângi, faci un gol. În spațiul gol vine divinul și el este cel care te inspiră la rezolvarea unei probleme la un bacalaureat sau la un examen. Deci eu am practicat chestia asta ca să pot să reușesc la examene. Eu mă restrângeam foarte mult în sesiune. Și cu cât te restrângi mai mult, cu atât ești mai inspirat. Și chiar am experimentat chestia asta la un examen. La filozofie am învățat o singură lecție și exact lecția aceea am tras-o dintr-o piramidă de bilețele. Deci exact lecția aceea care o știam. Am dovedit că în momentul în care tu ești restrâns, Dumnezeu îți mișcă mâna. Deci Dumnezeu este. Spre exemplu, când un medic face operații, el trebuie să se restrângă înainte. Că mâna lui este mișcată și atunci operația va fi de succes. Sau, nu știu ce exemplu să dau, când ești într-o decizie, într-o afacere, trebuie să ții un post. Când înainte, în vechime, se pictau icoane, cei care pictau icoana țineau un post de 40 de zile. Se limitau la maxim, pentru că mâna lui va fi mișcată de divin. Și icoana va fi o icoană puternică, adică va fi încărcată cu energie vitală. Și aș vrea să vă mai întreb ceva, mulțumesc mult. Faptul că încercăm să controlăm viitorul, ne facem planuri de viitor, visi, putem spune că e tot un atașament? Este atașament, este intervenție, este voia mea peste voia lui Dumnezeu și ți se va opune. Trebuie să știi dinainte, în măsura în care frecvența cu care te gândești la lucrurile pe care le visezi, transformi, adică lucrurile acelea nu le vei obține. Trebuie să știi lucrurile dinainte, chestia asta. Pentru că este un neu peste voia lui Dumnezeu. Este voia mea peste el și atunci ți se potrivește. Trebuie voia lui Dumnezeu să intre în viața noastră sau cum? Nu-i face voia lui Dumnezeu în viața noastră? Voia lui Dumnezeu se întâmplă... Deci Dumnezeu vine în măsura în care tu nu vrei lumea cu totul. Și El îți dă exact ceea ce ai nevoie, că știi ceea ce ai nevoie. Dar poți să primești numai în măsura în care nu vrei intens, cu intensitate, pentru că intensitatea înseamnă forțare. Și când îl forțezi pe El, ți se împotrivește. Deci, pentru tine, nu trebuie să vrei nimic, trebuie să vrei totul pentru ceilalți. Și în măsura în care vei vrea totul pentru ceilalți, tot ceea ce ai nevoie îți va veni în dar. Și va rămâne. Ceea ce e important pentru tine este să rămână. Am înțeles. Deci noi nu putem avea dorințe? Putem avea dorințe și să le lăsăm repete. Pentru că dacă le repetăm prea intens, ni se va opune. Cu forța cu care tu dorești, cu forța aceea ți se va împotrivi. Era cineva care își dorea o casă, un apartament și a visat 6 luni de zile la apartamentul acela și închipuia cum o să vină cu mașina, cu prietena lui, cum îi deschide portiera, cum îi invită, cum își cumpără mobilă. Și 6 luni de zile, zi de zi, a visat lucrul ăsta. Când a venit licitația, a pierdut, pentru că trebuia să piardă, pentru că era voia lui peste voia lui Dumnezeu. Și singura soluție a fost să uite. În 2 săptămâni de zile a uitat de această situație și când a uitat de plin, atunci s-a reluat licitația și cei care erau pe primul loc au renunțat și a înaintat el. Deci totul ține de nivelul tău de atașare-detașare în viață. Cu cât ești mai detașat, cu atât vei fi mai fericit și se va împlini orice dorință. Deci, ca să ți se împlinească visele, trebuie să nu dorești intens. Îți poți exprima o dorință, cu toate că el știe ceea ce ai nevoie, poți să nu ți-o exprimi. Eu însumi mi s-a întâmplat chestia asta, mi-a apărut Dumnezeu în vis, așa cum l-am cunoscut din lumea de dincolo și îmi zice cu vocea lui tunătoare, știu că tu îți dorești ceva foarte mult. Îmi doream o mașină de scris pe tipul lui Ceaușescu. O vei avea, cu toate că nu știu la ce se va folosi. Și am mai povestit lucrul acesta, m-am dus să iau pentru fabrică, pentru secția de producție niște ceai și zahăr, că era cald afară, era august și nu știu cum s-a întâmplat că pe bonul de casă era exact suma
care mi s-a dat și am luat ceea ce trebuie, deci acoperam suma respectivă, dar în buzunar mă răsesă niște bani, care nu știu de unde au venit banii respectivi. Și am zis, asta este. După serviciu m-am dus la consignații și în București, acolo era un magazin numai cu mașini de scris și era o masă pe care erau 3 rânduri de mașini. M-am dus până în capătul mesei respectivă, privind la toate mașinile și mi-a plăcut una din ele când m-am întors. Și după care am zis, hai să vedem dacă am banii suficienți. Când am băgat în mâna în buzunar, era exact suma respectivă. Deci nu aveam mai mulți bani decât suma respectivă. Deci mi-a mișcat pașii, mi-a fixat ochii, mi-a dat banii exact pentru ceea ce trebuie. Deci intervenția lui Dumnezeu este totală în viața noastră, mereu. Noi nu suntem de capul nostru în lumea aceasta, suntem la stăpân. Și trebuie să înțelegem lucrul ăsta. În momentul în care înțelegem, ne pierdem identitatea de sine. Când ne pierdem identitatea de sine, devenim El. Adică prin noi se fac lucruri, prin noi se acționează, dar noi nu mai suntem niciunde. Asta este starea ideală de fericire maximă, de care povestea doamna Nicoleta. Da, că a atins-o. Mulțumesc frumos, vă mulțumesc frumos pentru răspuns. Da, apropo, Marius, că spuneai despre pictură, cum ți s-a întâmplat ție atunci când ai ieșit din corp și cum spuneai, cum se înfăptuiește prin tine când faci un anumit lucru, așa se întâmplă și la pictură. Este pictura o formă de vindecare pentru suflet și de conectare cu Divinul, accesibilă pentru orice suflet. Da, este reconectarea de Divinul. Și este o tehnică, îți recomand să studiezi tehnica lui Baba, pictorul lui Baba. Pentru că el asociază culori care sunt imposibil de stat unele lângă altele. Și a fost un pictor, am povestit în cartea a doua, Frumusețe în dar, Cereceanu Constantin, care a fost diagnosticat cu aceeași boală pe care a avut-o Van Gogh. Eu când am fost la profesorul Pavel Șușală, ca să văd această expoziție acestui pictor, m-am oprit în fața unei picturi care era cu un scaun. Scaunul acela m-a tras în el, adică pictura respectivă a pornit un vârtej din interiorul ei și m-a tras în el și m-a trezit într-un sanatoriu de psihiatrie de la Sibiu, unde era acest pictor. Și am văzut ce s-a întâmplat. El era cumva pierdut între cele două lumi. Dacă vrei să experimentezi ieșire din corp, studiază prin pictură, studiază tehnica culorilor acestui pictor Baba și o să poți să pictezi în stilul respectiv. Sunt culori care rup conștiința și te trag din corp. Da, vreau să ajung aici prin această întrebare. Vreau să spunem oamenilor că pictura nu este doar pentru cei aleși și pictura este un instrument de lumină pe care îl poate încerca oricine, oricând, fără să aibă studii, fără să aibă cunoaștere în acest domeniu, doar să-și lase sufletul, să se joace cu culorile pur și simplu. Și o să vedeți cât de vindecător și cât de revelator este și cât de mult te desprinde și te duce direct în divin. Pictura. Spun asta din propria mea experiență, că și eu am început fără niciun studiu, adică pur și simplu așa de pe o zi pe alta și pictura mie mi-a vindecat ființa și mi-a renăscut sufletul și m-a adus aici unde sunt acum. Da, și apropo de pictură, vă invităm cu drag, o să fiu împreună cu Marius la Zărnești pe data de 4, 5, 6 și 7 noiembrie, într-un loc minunat, la poalele munții Piatra Craiului. Vom avea o tabără împreună unde ne vom întâlni și cu pictura intuitivă, acea pictură a sufletului și vă așteptăm cu drag pentru cine simte chemarea inimii să fie alături de noi la acest eveniment. Și dacă mai aveți întrebări pentru Marius, pentru că, uitați, ne apropiem deja, mai sunt câteva minute și se încheie întâlnirea noastră. Mai prelungim puțin cu începutul, care a fost parcă 15 minute. Da, bine.
Da. Atunci, hai să continui eu, Marius. Ce alte instrumente ar putea să ne susțină acum? Deci, în afară de ceea ce am discutat, am înțeles, da, non-reacția, desprinderea de materie, la alimentație. Ce altceva am mai putea să facem noi ca oameni, ca ființe umane, să ne desăvârșim sufletul și să ne apropiem mai mult de divin? Nu în judecata, adică să nu critici, să acuzi, să nu crezi că cel din fața ta e vinovat cu ceva sau că există rău în lume, că nu există rău, este din noi. Tot ce se întâmplă este din noi. De aceea nu există traumă, nu există șoc emoțional, este critica noastră care se duce în față și ne vine înapoi prin oameni. Deci forța cu care noi judecăm este forța cu care vom fi judecați. Pe de altă parte, nu există nici iertare. N-am cum să-l iert pe celălalt în momentul în care din față vine ceea ce ești tu. Deci întâi omul are o gândire acuzatoare și apoi exteriorul te lovește cu forța acuzației tale. Deci n-ai cum să-l iert pe celălalt, că nu e de vină deloc pentru ceea ce ai făcut tu. Totul pornește din tine. Singura soluție este să lași tu armele jos. Deci să căutăm mereu să nu ne permitem deloc să nu mergem pe culoarea acesta al egoului, că este un culoar închis. Este un drum închis. Deci el se va termina prost întotdeauna. Când zici că celălalt este vinovat, nu e adevărat ce zici. Când zici că ceva nu este bine, nu e adevărat. Pentru că în fiecare moment, tot ce îți vine din față este perfect așa cum este. Deci nu poți să negi absolut nimic. Nu există negație și nu există comentariu interior față de exterior. Nu există decât reevaluarea interiorului tău, reconfigurarea interiorului tău. În măsura în care tu te schimbi, exteriorul s-a schimbat automat, nu poți ataca exteriorul în niciun mod. Deci nu poți schimba viața sau oamenii acționând asupra exteriorului, decât acționând asupra ta. Când ai lăsat tu armele jos, atunci exteriorul ia forma interiorului tău. Este cea mai mare forță posibilă. Și asta se cere noua lume nouă, asta este de fapt energia nouă care vine, pentru că observăm că lumea exterioară nu poate fi schimbată în niciun mod și când înțelegem lucrul acesta, că schimbându-ne pe tine și experimentând fiecare lucrul acesta, se schimbă și soțul, se schimbă copiii, se schimbă mediul înconjurător, atunci vei înțelege că exteriorul nu este de vină cu nimic și în măsura în care tu iubești orice ar fi, de iubirea ta va avea parte toată lumea. Că de fapt oamenii decad pentru că noi nu iubim destul. Asta este problema noastră. Deci nu copilul nu este de vină sau soțul că trădează, ci că tu nu l-ai iubit suficient, l-ai criticat până n-a mai putut și a fugit. Deci pornind de la noi. Apoi mai putem să dăm întâietate. Când dăm întâietate celuilalt mereu, e o modalitate de încărcare cu energie. Când mergi pe stradă, îl inviți pe celălalt. Când pe soțul tău îl respecti, îi dai să mănânce, îi dai puterea de a decide, de a hotărâ. Când faci lucrul acesta, acest simplu fapt creează armonie în familie, pentru că respecti forța imensă care inițiază creația care este în el. Deci Dumnezeu este în el și îl respecti pe Dumnezeu când îi dai întâietate. Și îl respecti și el nu vrea decât respect și apreciere și susținere, grijă, atenție, atâta vrea el. Apoi, prin orice gest al tău, că trebuie să fii atent, un zâmbet poate să schimbe toate situațiile de viață instantaneu. Cuvântul te iubesc, pe care îl spui dimineața și seara soțului tău, îl înmoaie total și îl încarcă cu energie. O îmbrățișare cu drag, faptul că ai grijă de cei care îți apar în față și sunt nevoiași, faptul că tu dai ceva lor, îi dai lui Dumnezeu și de fapt Dumnezeu s-a apărut în față prin omul acela ca să vadă dacă tu ești darnic și să te ajute să nu faci un cancer viitor. Deci noi când dăruim, de fapt, când ai energie, te încarci cu energie vitală și primești energia vieții care te face sănătos. Deci este esențial să dăruiești în toate situațiile de viață energie, atenție, grijă, să preiei greutățile celorlalți, să servici
și să nu ceri socoteală niciodată soțului tău, să nu vrei să facă ceea ce vrei tu, să nu comanzi, să nu impui ceva voia ta niciodată celuilalt, să nu ai așteptări, să nu vrei nimic mai mult pentru tine, să te mulțumești cu ceea ce ai. Când faci lucrul acesta, tu de fapt ești cel mai fericit om de pe pământ. Este foarte frumos ce ai spus și mi-a plăcut foarte mult despre acest cuvânt, te iubesc. Cum se întâmplă că noi la nivel de suflet simțim această iubire, să o împărtășim și cu alte suflete pe care poate nu le-am cunoscut niciodată, poate doar am vorbit de câteva ori și nu contează, femeie, bărbat, este o comuniune, dar o comuniune pur și simplu divină și îți vine să-i spui acelui suflet, te iubesc, dar poate tu nici nu l-ai văzut niciodată și ai vorbit doar de câteva ori, dar o simți în inima ta, așa, cu întreaga ființă. Deci atunci este bine să manifesti și să spui ceea ce simți, nu? Să-i spui că iubești pentru că vine din divin. Mie, la întâlnirea cu cineva pe care nu l-am văzut niciodată, n-am pățit chestia asta. Am fost cu un prieten de-al meu la țară la el și mama lui, când m-a întâmpinat, mi-a zis te iubesc. De prima dată, a fost prima dată când am pățit chestia asta și am simțit dulceața respectivă și m-a topit. Deci interior m-am simțit topit. Deci nu cred că cineva poate să reziste la acest cuvânt. Așa este. Și simți când vine din inimă, simți cu întreaga ființă, da? Și este minunat. Ne poți spune un pic așa despre vibrația cuvintelor, despre cât de importante sunt cuvintele pe care le folosim? Cuvintele sunt ființe. Cuvintele de binefăcătoare sunt ființe înalte, cuvintele de mulțumire, de recunoștință, de apreciere sunt ființe înalte, iar cuvintele de critică, acuzație, judecată sunt ființe foarte joase, sunt chiar diavolul materializat chiar în noi. Deci noi zicem că nu știu ce antichrist, păi antichristul este în noi. În momentul în care noi ne supărăm, criticăm, acuzăm și atacăm pe celălalt, noi de fapt am intrat în zona întunericului și ne trebuie în jur de 6 luni de zile ca să ieșim de acolo. Este foarte grav. În momentul în care ție vine foarte ușor să critici, să acuzi, este foarte greu să se iasă din să zic iad, din zona întunericului. Și pe de altă parte este o vamă ce se întâmplă acolo și ne vom întâlni cu această vamă la sfârșitul vieții, ne va fi arătată în față și ne va poziționa în lumea de dincolo. Deci nu este de glumă, fiecare critică, judecată și lupta noastră ne va ține în jos, în lumea de jos, deschisă de liecioară în moartea morții și desăvârșirea. Este chiar foarte periculos, pentru că noi ne stabilim aici poziția în lumea de dincolo. Deci de lucrul acesta depinde viața și moartea. Noi pierdem energie vitală foarte rapid, adică pe o judecată de genul acesta îți trebuie să zic 6 luni de zile de comportament iubitor sau înțelegător. Deci foarte greu se șterg. Deci se pierde cantitate foarte mare de energie. Noi o pierdem ușor și ne încărcăm greu cu ea. Îți trebuie un efort foarte mare. Deci cuvintele sunt ființe vii. Depinde de noi ce alegem. Da, păi ne vom întâlni cu acele ființe ale întunericului din judecățile noastre, din criticile noastre, la ieșirea din corp. Sunt ființe întunecate care ne vor speria sau ne vor duce în zona de jos. Că asta am făcut. Deci trebuie să eviți întotdeauna gândirea negativă pentru că este iadul, de fapt. Da. E o alegere a zonei cele mai neplăcute posibile. Pentru că am discutat mai devreme despre a susține oamenii străzi, Iolanda ne întreabă dacă apare cineva care îmi cere bani, îi ofer, întreb pentru că eu de regulă prefer să dau mâncare și nu bani. Este în regulă să oferim bani? Sau? Dacă se apare cineva aleator, este vorba despre și îți cere bani, este vorba că tu ești atașat de bani. Și de aceea apare. Deci trebuie neapărat să dai bani. Dacă nu, îți va cere mâncare, direct. Dacă nu îți cere mâncare. Dar îți cere ceea ce tu ai un atașament. În clipa respectivă, că se poate schimba situația după un timp. Dar în clipa respectivă te-ai legat de bani într-un anumit mod. Adică ai cumpărat lucruri necugetate de care nu aveai nevoie,
ai irosit banii pe lucruri fără rost, ai cumpărat prea multă mâncare, chestii din acestea, deci ai cumpărat bunăstare. Și atunci vine ceva din afară care trebuie să-ți scadă bunăstarea. Adică să arate că bunăstarea nu este lucrul cel mai important în lume și ți-l scade în modul acesta. Dacă tu dai, de fapt îți faci un bine sufletului tău. De fapt ție îți dai. Nu dai unui om, îți dai ție, sufletului tău, te încarci cu energie vitală. Când pierzi materie, când dai materie, tu câștigi suflet. Este foarte important de înțeles lucrul ăsta. Este foarte important ca noi mereu să cedăm materie. Să vrem să pierdem materia. Cu cât pierzi materia, cu atât mai mult suflet primești, cu atât mai multe binefaceri primești în viață. Și asta se transformă în orice. Adică în succesul copilului la examen, în succesul tău la examenul de condus, în succesul soțului tău la firmă. Deci cu cât dai mai multă materie și pierzi materie mai ușor, cu atât câștigi mai mult suflet și prezența, adică prezența divină, și prezența lui este cea care îți face viața frumoasă. Deci noi nu trebuie materie să strângem, ci lipsă de materie. Adică să nu vrem materia, să nu vrem mai mult decât avem nevoie. Cu cât simplitatea este mai mare în camera ta, cu atât mai fericit vei fi în viață, tu și copiii tăi și soțul tău. Ești interesat de asta, pentru că bunăstarea înseamnă eu pe primul plan și înseamnă obstacole, adică ego. Și ego-ul este cel care este obstacolul fundamental în fericirea vieții tale sau a copiilor tăi. Deci, ca să fie totul bine, soțul să nu plece la alta și copiii să învețe să fie cum trebuie, tu trebuie să fii cum trebuie, adică să te restrângi continuu și să nu vrei mai multă bunăstare, mai multă comoditate, pentru că lucrurile astea îți iau din viață, ție și copiilor tăi. Nu ești interesat să vrei viața. Exact cum zice Domnul Iisus, cine va căuta viața o va pierde. Asta este clar. Cine o va lăsa, pentru mine a lăsa înseamnă lipsă. Să vrei lipsă, să nu ai mai mult decât ai nevoie, atunci o vei câștiga. Și e simplu. Da. Marius, mai este o întrebare de la o doamnă. Care ar trebui să fie atitudinea față de un frate care joacă la jocuri de noroc și cere mereu bani ca să iasă din încurcături? Nu știe cum ar trebui să acționeze în această situație. Să fie ea cum trebuie. Deci el face lucrul acesta pentru că ea are atașamente față de bani, față de material. Să se restrângă și fratele ei se va schimba. Este vorba despre ea. Deci ea trebuie să se restrângă în toate modurile posibile, să vadă unde are atașamente, ce pasiuni, ce patimi are, ce plăcere are, să și le restrângă și în măsura în care ea se restrânge, se va schimba fratele. Fratele este un instrument al lui Dumnezeu de a o restrânge pe ea. Deci probabil că are un atașament oarecare de bani, de bunăstare, de comodități, de lucruri, de aspect, de exterior. Deci pe acolo se pierde energia vieții și este oprită prin frate în modul acesta. Deci nu e problemă cu fratele. Niciodată este problemă cu ea. Poate are legătură chiar cu întreaga familie din care provine. Da, și este o soluție bună care a dat Dumnezeu, că putea să dea o soluție ca soțul să plece în altă parte, să o trădeze sau să o înșele, sau copilul să nu mai învețe. Este o soluție, dacă o înțelege și vede unde sunt atașamentele ei și le restrânge, fratele se va schimba. Doamna întreabă dacă să-i mai dea bani sau nu acestui frate când îi cere. Deci, repet, va da bani pentru că este important banul pentru ea sau poziții sociale sau nu știu ce este acolo. În măsura în care ea se restrânge, el nu va mai cere bani. Da, pentru că, uite, ne spune că îi cere de la zi la zi sume din ce în ce mai mari, din ce în ce mai mulți bani. Da, deci o ajută să se restrângă ea. În măsura în care ea se va restrânge și va fi smerită, el se va opri. Deci este important să caute în conduita sa, doamna, și nu se va opri niciodată. Da, atâta timp cât îi va da bani și ea face același lucru în continuare, în toate formele posibile, el îi va cere din ce în ce mai mulți bani.
Deci dacă va găsi în interiorul său, acolo unde este atașament, unde se desprinde, el se va opri. Da, e important să nu aibă o poziție importantă în societate, să nu fie cadru de conducere, să fie sub, să aibă puțin bani. Și având puțin bani, atunci ea nu va mai fi dispusă să fie atașat de bani, nu va mai cumpăra lucruri sau mai știu eu ce, bunăstare, comodități, și în măsura în care ea se restrânge, fratele se va restrânge și el. Da, doamna ne spune că este medic și că are senzația prin faptul că îi dă bani, îi face rău fratelui său. Da. Nu știu care este atitudinea ca medic al dânsei. Adică cu ce câștigă, ce face. Da. Cât câștigă, nu știu ce. Pentru că are legătură, da, acolo. Da. Cumva nu trebuie să lucrezi la stat, trebuie să te duci într-o poziție de medic care să nu fie chiar așa de bine plătit. Înțelegi? Ca să o desprindă, să se desprindă singură, ca să nu fie nevoie să fie desprins prin frate în modul acesta. Și în măsura în care ea se limitează pe sine, fratele nu mai are ce să facă, să scadă. Dumnezeu nu mai poate să o scadă. Da, ne scrie că nu este bine plătită, da, deci probabil este un atașament acolo, în interior, de ceva Dumnezeu este agață. Îi spune că aproape că nici nu este plătită pentru ceea ce face, probabil atunci este în altă parte, nu? În altă parte sau poate să încerce să nu-i mai dea bani, dar trebuie totuși să se uite la ea ce face, ce program are acolo care o lipește, ce își închipui, ce visează mai mult, ce este important pentru dânsa. Că atunci fratele n-ar veni la dumnei, dacă ar fi, și poate să aduce la un alt membru al familiei. Deci, să aduce la altcineva, sigur, sigur. Da. Deci este o lucrare divină care se întâmplă acolo. Dar trebuie să se uite ce e important pentru ea, ce pune pe primul plan. Da, doamna spune că da, așa este, că este atașată de bani. Da. Asta e. Da, și că își dorește să aibă un salariu mai mare și atunci, probabil, prin dorința aceasta, îi o scade prin condiția fratelui. De fapt, ea e obligată să nu aibă bani niciodată, având atașamentul de bani. Deci îl obligă pe Dumnezeu să nu-i oferă nicio ocazie, că altfel i-ar veni ocazii din față, soluții. Dacă să-ți vină soluții ca să ai bani, trebuie să nu vrei banii. Da. Și deci, tocmai pentru că dânsa, că spune că visează să aibă un salariu mai mare, tocmai asta face prin fratele său, scade din... Automat determină divinul, că el se uită la sufletul nostru și vede cum suntem. Da. Nu se uită ce zicem, nu contează. Se uită numai la interior. La nivelul nostru de atașare, detașare, acolo se uită. Și e foarte atent, pentru că atașamentul duce la agresivitate. Și agresivitatea noastră atacă specia umană, atacă natura și universul, deci nu poate să accepte. Și ne va opri. O oprește în modul acesta și să fie mulțumită. Că dacă continuă, se poate trezi cu boli. Da. Pentru că în boală omul uită de sine și te renunți la toate proiectele tale, toate visele tale și vrei să supraviețuiești. Deci boala este lucrul cel mai bun care se poate întâmpla. Este un ajutor divin de neprețuit. Boala lovește un ego foarte puternic și rapid. Și este de fapt vindecarea. Boala este vindecarea. Necazurile sunt vindecarea. Neplăcerile din viață sunt vindecarea sufletului nostru. Distrug într-adevăr orgoliu de nu se vede, dar ne salvează viața. Probabil asta se întâmplă și cu doamna, pentru că ne spune că de câte ori dorește să schimbe serviciul, nimerește din ce în ce mai prost, nu din ce în ce mai bine, tot mai prost nimerește. Am impresia că primește acest program, l-a primit din familie, cumva, mamă, bunică, nu știu cine a fost, care a atacat partea masculină și a dorit foarte mult o poziție, o bunăstare, a visat un mai bine. Și programul respectiv i-a fost transmis și acum împreună cu programele ei s-a amplificat foarte mult și s-a transformat într-o poziție din fața vieții.
în modul acesta. Deci ca să poți să ai parte de bani, trebuie să dai bani. Întâi tu trebuie să dai bani și să nu fii atașată de cu cât dăruiești mai mulți bani, cu atât. Deci, de fapt, fratele o vindecă de atașament. Da, și dumneavoastră ne spune că i s-a oferit un loc de muncă acum și aproape că este frică să se ducă. Iarăși frica și aici este o lipsă de necredință, nu? În divin, mă gândesc. Să se ducă, care are nevoie de greutăți, cu cât de lucrurile care sunt o solicită. Deci noi avem nevoie de solicitare din față. Nu trebuie, greutatea ne salvează viața, avem nevoie de greutăți, nu trebuie fugi de ele. Ușor ne omoară. Plăcutul, ăla este periculos. Comoditățile, bunăstarea astea sunt foarte periculoase. Da, și atunci, da, ideal ar fi să ne ducem în necunoscut, unde suntem da. De confort și să înfruntăm ceea ce vine în față. Să înfruntăm ce că ne dă Dumnezeu și știe El de ce ne le dă, sigur. Da, tot ce vine din față vine de la El. Dacă ți-a venit o ofertă de muncă, te duci, chiar dacă este grea, cu atât mai bine că este grea, cu cât este mai grea, cu atât e mai bine pentru suflet. Da, Doamna spune că de câte ori se duce la un nou loc de muncă, atunci apare și fratele său și cere iarăși bani. Da. Dar iarăși, exact cum ai spus tu, trebuie să schimbe conduita, atitudinea, desprinderea și atunci... Și să dăruiască mai mult. În măsura în care ea dăruiește, fratele nu mai are ce să scadă la ea. Deci ea o parte din bani să învețe să-i dăruiască oamenilor care au nevoie. Deci, fără expeditor, fără să știe cine dă. Fratele este un instrument, de fapt, al divin. Este un instrument divin care salvează sufletul. Care se lucrează pentru această Doamnă. Da. Deci ea, ca să nu mai vină fratele, trebuie să învețe să dăruiască. Să dăruiască și să nu-și adauge mai multe la ceea ce are. Să nu-și ia mai multe haine decât are chestiile acestea. În măsura în care face lucrul acesta să se mențină desprinsă, fratele nu mai poate să vină, că nu mai are ego el. Ea. Da. Doamna ne spune că dăruiește bani, dar dăruirea nu, cred că nu se limitează doar la bani, să dăruiești și sub altă formă, nu, Marius? Nu mai mă... Da, efort, grijă, atenție, binevoie. Voluntariat, poate fi și voluntariat, o formă de dăruire pentru că te pui în slujba. Poate, da. Nu știu, ca medică, probabil că lucrează și în schimburi, este solicitant. Dar acolo, la locul de muncă, are ocazia să dăruiască, de aia și a ales această meserie. Este o meserie în care ai posibilitatea să te lași pe tine mereu, să pui bine celălalt pe primul plan și să te încași cu energie vitală. Da, și cred că și felul în care tratezi oamenii care vin la tine, dacă îi tratezi cu iubire, cu compasiune, e tot un dar, tot un... Da, și să refuze banii. Dacă pacienții dau bani, să refuze, că îi produce și mai mare rău. Wow. Da, iată că s-au relevat, exact cum am spus la început, au curs atâtea mesaje și informații de la Divin care vin să ne fie ca sprijin în călătoria noastră. Și îți mulțumim tare mult, Marius, pentru această întâlnire. Hai că mai sunt 10 minute. Da. Ai încă ceva întrebări? Păi da, vă rugăm să le transmite, să le spuneți. Vreau și eu, dacă mă auzi. Sigur, Mona, te ascultăm. Te auzim. Am foarte multe întrebări și pe foaie. Că îți dai seama că ce greșeli ai făcut în trecut, că ai vorbit de rău, că ai judecat, inclusiv acum să zic și pe domnul Marius l-am judecat, adică cum să fac eu ce zice bărbatul, cum adică mă gândeam, măi, sigur într-o organizație de bărbați ceva și să ne, știi? Deci am judecat, am greșit, am vorbit că nu trebuia, deși în interior, știi, nu, în afară tăceam și acceptam, dar în interior tot întrebam, dar de ce, și judecam multe greșeli. Cum să facem să nu fim acolo trecuți la Sfântul Petru în caiet, știi? Cum să... Mă înțelegi? Foarte simplu. Da. Foarte simplu. Știi ce trebuie să faci? Să faci cât mai multe greșeli în continuare. Wow, stai că... Ne poți explica, Marius? Da, deci stai că m-am blocat. Cu cât faci mai multe greșeli, cu atât mai interesat să mai faci greșeli, pentru că primești reacție din față și până la urmă înțelegi ce trebuie să... Acum, asta o înțeleg acum, dar
să scap de regretele ce le-am făcut sau cum să nu știu cum să zic. Am conștientizat și fac tot posibilul să nu mai fac și suntem multe fete în situația asta, dar să nu ne fie cele... Regretul este critica în continuare care se derulează în fundal la tine în față de exterior. Dacă nu mai critici pe sos, mai critici pe altcineva, deci există în continuare, pentru că atâta timp cât există vinovăția, există critică. În măsura în care oprești critica în toate formele față de oricine, atunci nu mai e ego. Fără ego nu mai ai regret și nu mai ai vinovăție. Deci ca să ai vinovăție trebuie să ai critică. Deci în continuare există pe fundal față de altceva, față de guvernanți, față de părinți, față de cineva mai există credința că este nedrept ceea ce mi se întâmplă. Nu e adevărat. Totul este perfect, este drept. Nu poți să-L acuzi pe Dumnezeu că face lucrurile nedrepte. Da. Ego, într-adevăr, ți-l distruge. El zice că e nedrept, dar pentru suflet este cea mai mare fericire. Și când înțelegi că este foarte bine ca tu să ai pierderi în viață și oamenii să te dezamăgească, că numai așa ego-ul tău se distruge. De aia am spus că este nevoie să faci cât mai multe greșeli ca ego-ul tău să se distrugă cât mai repede. Dacă nu înțelegi singură să le oprești, atunci ai nevoie de pierderi. Pierderile salvează sufletul. Da, mulțumesc. Numai că o singură operație trebuie făcută și la toată lumea de aici, și mereu o să repet lucrul ăsta, să se retragă critica față de exterior. Că nu exteriorul, deci divinul, este lumea lui Dumnezeu, nu poate să facă ceva imperfect. El este perfect în fiecare clipă. Noi punem o etichetă negativă la ce ne salvează sufletul. Îi zicem neplăcerii sau trădării sau înșelării sau pierderii, zicem că e rea. Când de fapt pierderea îți distruge ego-ul și salvează sufletul. Nu este nimic rău. Este doar o operație de schimbare de etichetă. Da, să înțelegi că întotdeauna că în momentul în care a apărut neplăcerea, ai ego. Din cauza asta a venit neplăcerea. Și ego ce înseamnă? Atașamente de valorile materiale, de plăceri, de senzualitate. În măsura în care oprești lucrul acesta, nu mai este nevoie să fii scăzut. Deci dacă vrei ca să fii fericit în viață, trebuie să te restrângi în toate situațiile de viață. Adică să nu te pui pe tine pe primul plan, să-l pui pe celălalt. Și asta este singura garanție care îți face ție viața frumoasă. Adică pe tine să te lași, să te uiți, să nu-ți dai ție întâietate, numai celuilalt. Și atunci, pentru că Dumnezeu apără interesul tuturor și se opune interesului propriu. Când cauți un mai mare bine pentru tine, El ți se va opune. Adică asta este definiția suferinței. În măsura în care tu nu iubești orice a fi, adică nu eliberezi și cauți un mai mare bine pentru tine, divinul ți se va împotrivi în toate formele posibile prin oameni. În momentul în care imediat un om ți se împotrivește, trebuie să înțelegi că tu în locul acela nu poți să iubești, nu poți să eliberezi, nu poți să accepti. Și pe de altă parte să înțelegi faptul că acceptarea este ca prezența lui. Nu este nevoie de un efort deosebit ca să poți să intri în divinitate și să-l simți. Decât să accepti, să ai cedat, ai lăsat armele jos, nu te mai opui la ce vine din față și imediat viața ta începe să se restaureze. Este foarte simplu. Simplu. Simplu dacă ești crescut așa, dacă nu ești crescut în alte... Nu știu cum. Uite, ascultați videourile acestea, că toți oamenii... normal, știm și că... Numai asta spun și au experiențe proprii unde... Ieri am avut un video, să intră probabil astăzi sau mâine pe canal cu Mihaela Ion din Reunion, nu? Nu știu dacă este aceeași Mihaela, din insula Reunion, din Oceanul Indian. Spunea o chestie interesantă că a avut 3 fibrome, parcă. Și a scăpat nepunând eticheta că e un lucru rău. Deci n-a făcut decât... Nu a crezut în chestia. I s-a dat diagnosticul acesta, era o realitate, dar ea a fost indiferentă. Nu a luat seama, nu a fost interesată. De fiecare dată și a stat 10 ani așa, după care s-a dus la un control și la control i s-a spus că este ok acolo, că și a întrebat și nu e niciun fibrom, ceva, nu. Nici n-a fost vreodată. Deci eticheta este cea care produce neplăcerea. Dacă pui etichetă negativă la ceva, vei simți negativitatea respectivă, o creezi situația respectivă.
N-ai voie să spui că cineva este rău. Nu este nimeni rău. Totul este bun. Și atunci nimic rău nu te mai poate deranja. Schimbi etichetele. Acum am înțeles asta, că nimic nu este rău și totul vine de la Dumnezeu și fac tot posibilul să nu mai fac. Și mai ales când, cum zicea și Iov, Domnul a dat și Domnul a luat. Nu? Deci acum e minunat, da? Așa încet pe parcurs. Dar să știm un lucru, că nu putem să fim constanți. Adică suntem limitați. Pentru asta, toată viața trebuie să asculți videourile acestea, că imediat te prinde cu ceva și începi să uiți. Asta, da. Doamne ajută să fie așa, să putem să mergem pe calea cea bună. Mulțumesc! Mulțumesc! Și atunci când intervine uitarea, amândoi apare un buton roșu care să ne reamintească. Sigur. Da. Da. Doamna care vorbise mai devreme despre fratele dumnei ne spune că are mari emoții și de aceea ne scrie întrebările. Te întreabă să continue să-i dea bani fratelui său? Da, poate să continue, dar paralel ea trebuie să se restrângă. Dacă poate. Să vadă unde are ea atașament, că se scurge pe acolo energie și el din cauza asta face asta. Ce place? Să bea cafea dimineața? Îi plac dulciurile? Ceva există acolo pe unde pierde viață. Are disponibilitatea de a critica pe soț? E nemulțumită de copil? Ceva? Este o intruziune în viață, o intervenție cu forța. Trebuie să învețe să dea voie vieții să fie cum vrea ea și să nu ceară nimic, să nu se implice în nimic. Să se mulțumească cu ceea ce vine din față, că vine de la divin. Ne spune că Dumnezeu critică foarte mult și că probabil de aceea. Deci, acolo se pierde viață, da. Da. Din cauza asta îi vine chestia asta. Pentru că îi crește orgoliu și orgoliul înseamnă și atașamentul de bani. Asta înseamnă orgoliu. Din critica respectivă se trezește cu altceva. Da. Critica înseamnă eu pe primul plan și este foarte periculoasă. Că la un moment dat, dacă continuă foarte mult, va trebui oprită prin boli de lungă durată, specifice feminine. Deci este foarte, foarte periculos pentru femeie, pentru că are energia aceea dublă și ea dublează critica cu o energie foarte puternică și are tendința să ucidă. Când critică, spre exemplu, un bărbat, îi sparge câmpurile. Îi sparge câmpurile și el simte nevoia să fugă, să reacționeze, să lupte, să se apere și dacă este prea bun și blând, se îmbolnăvește și moare. Deci este foarte periculos ca femeia cu energia ei dublă să critique. Ea este făcută doar să iubească. Asta este natura ei. Nu are voie să critique pentru că devine bărbat. Da, și tot Dumnezeu ne întreabă cum poate debloca sau dizolva poate programul acela din partea mamei de care spuneai tu, Marius, că ar fi putut să-l moștenească. Foarte simplu, fiind ea cum trebuie. Și atunci programele se șterg. La solicitările care îți vin din față, nu e nevoie să te duci în trecut, să cauți, să vezi ce s-a întâmplat. Nu. La solicitările care îți vin acum din față, zi de zi, ea să învețe să cedeze, să accepte, să nu se împotrivească, să nu lupte, să nu se apere, să nu se protejeze, să caute mereu ceea ce este împotriva interesului propriu. Numai acela este adevărul. De acele lucruri avem nevoie. Deci să se potrivească mai mult binelui său continuu. Să nu-și caute o comoditate, să nu se protejeze. Și când face lucrul acesta, se încarcă cu energie. Când lupți și te aperi și critici, înseamnă că pierzi energie pe acolo. Să nu caută plăcutul, să nu-l dorească, să se limiteze în toate, inclusiv la alimentație, dacă se poate, să înjumătățească, să mănânce o dată pe zi. Deci toate lucrurile astea conlucrează la oprirea pierderii de energie. Da, am observat și eu, după o zi de post, de exemplu, numai cu apă, a doua zi se întâmplă miracole, deci se întâmplă vin niște conjuncturi manevrate de divin, niște lucruri care îți vin așa din senin, fără să le aștepți, fără să le gândești și numai după o zi de post. Dacă am aplicat una da și una ba, cum ai spus tu, cred că am trăit cu toții într-un miracol continuu. Omul care critică trebuie cumva să se limiteze la plăceri cât mai repede. În momentul în care se limitează la plăceri, el nu mai poate să critique, pentru că slăbește corpul și când slăbește corpul, sufletul devine dominant și puternic. Și atunci, în niciun caz, nu se poate veni din față.
Deci, cea mai simplă operație este limitarea plăcerilor, de orice fel. Inclusiv, spre exemplu, să nu-și cumperi haine noi. Înțelegi? Mâncare, să nu investească în aspect în prea mult, să se devină simplă, modestă, și când face lucrul acesta, imediat intră divinul și el face restul. Da. Dacă se poate. Critica și judecata pornește de la bunăstare. Când se depășește o anumită limită de bunăstare, apare automat critica. Pentru că omul începe să lupte, se atașează și începe să lupte ca să-și păstreze nivelul pe care îl are de comoditate. Și imediat apare judecata. Deci când te păstrezi în puțin, nu mai ai ce să aperi și atunci nu mai există judecată și critică. Iar în puțin este divinul. Nu se poate atinge divinul și nu se pot restaura situațiile de viață din viața noastră decât în măsura în care noi ne restrângem, adică limităm posesiile. Cu cât limitezi mai mult posesiile, cu atât viața se schimbă și se restaurează. Altfel nu are cum. Că omul, spre exemplu, se duce la biserică, se roagă, se închină, dar el își păstrează și își conservă bunăstarea și mai mult luptă pentru ea în continuare. Deci are disponibilitate de a ataca pe oricine îi poate atenta la bunăstarea lui, la binele său. Deci nu are cum să iubească. Ca să iubească, el trebuie să reducă nivelul de posesie. Deci nu se poate restaura viața nimănui. Îi va rămâne judecat acolo și critica și va lupta. Poate să se roage cât vrea el în genunchi, atât de cât își conservă un anumit nivel, el va fi agresiv. Că nivelul de posesie, nivelul de orgoliu. Deci trebuie să scadă posesiile ca să poată scadă orgoliu, altfel nu se întâmplă nimic. Și poate să pornească de la autolimitarea pe toate palierele pe care ea este atașată. Adică la plăcerile simțurilor, la cafea, tutun, la orice lucru care îi poate lua din energia vieții, la comoditate, să meargă pe jos, să nu meargă cu mașina, deci toate lucrurile care sunt grele de făcut, sunt lucruri care îi dau energie și o restaurează. Adică să te ducă în lipsa zonei de confort în viață. Lipsa zonei de confort te salvează. Adică să ajungi la nivelul în care să te opui plăcerii tale, să te opui binelui, să nu vrei, să-l cedezi. Forța cu care tu cedezi binele tău este forța de refacere a vieții tale. Este foarte important de înțelegi. Cu cât tu ai putere mai mare să pierzi ceea ce tu preferi, ce îți place foarte mult, cu atât mai repede te însănătoșești. Deci bolile și toate astea, neplăcerile vin special ca să ne scadă pe noi. Noi ne plângem exact de vindecare. Lucrurile care ni se iau, de fapt, sunt salvarea noastră. Când oamenii ne deranjează sau ne înșeală sau ne trădează, noi avem nevoie neapărat de înșelare și trădare dacă suntem atașați de material. Este neapărat nevoie. Din cauza asta noi ne plângem degeaba. Noi întâi trebuie să ne desprindem și atunci nimic neplăcut nu mai poate să vină la tine, că nu mai are ce să scadă. Este foarte simplu. Da, doamna ne scrie că așa este în momentul când are zile când se restrânge, se simte energia bucuriei și lucrurile merg foarte bine. Deci exact. Asta este cred că cea mai... Restrângerea trebuie să fie pe primul plan, adică noi trebuie să dăm mai multă energie decât luăm și atunci vom trăi. Altfel ne riscăm viața. Noi facem invers. Ne satisfacem plăcerile mai mult decât avem nevoie, adică luăm mai multă energie decât dăm și atunci murim cu câte puțin cu fiecare din plăcerile pe care ni le facem. Ele ne omoară. Luăm energie materială, dar dacă noi ne restrângem, de fapt, fără să vrem, noi primim energie. Exact, să cedezi materia ca să primești energie subtilă care te ține în viață. Exact. E alt tip de energie. Energia subtilă, care vine de la izvorul vieții, este alt tip de energie. Este o energie înalt vibrațională care hrănește sufletul. Este altceva. Pe de altă parte, din ea se construiesc oamenii din fața ta, situațiile de viață. Deci cel mai interesat este să te limitezi continuu, nu să-ți faci plăceri. Plăcerile ucid. Și ucid foarte eficient. Nu ai scăpare. Uite-te, spre exemplu, dacă puteți să vedeți un om care are cancer sau un om pe patul de moarte. Nu are energie. Îi lipsește ceva. Îi lipsește această energie a dăruirii.
Păi, în moment, noi zi de zi, cât suntem sănătoși, putem să dăruim ca să o punem în continuare la loc, pentru că lucrurile materiale ne iau din viață, nu ne dau. Din cauza asta, noi trebuie să dăm mai mult decât luăm și să ne restricționăm mai mult. Cu cât faci lucrul ăsta, cu atât supraviețuiești. Da, mi-aduc aminte apropo de ceea ce ai spus tu și cu bolnav de cancer și așa. Am întâlnit o doamnă într-o tabără care era bolnavă de cancer, a ținut acel post de 40 de zile, nu a mâncat nimic, s-au întâmplat lucruri în corpul ei fizic, adică atât că doar a dat kilograme în plus jos, dar conduita ei rămăsese aceeași de critică și de judecată. Deci am observat-o pe toată perioada taberei, ea era nemulțumită de orice se întâmpla. Ba, acolo e așa, ba, acolo e așa. Deci degeaba ținuse acel post când critica ei și judecățile ei continuau. Nu. Pentru că n-a schimbat nimic în bunăstare. Deci trebuie schimbată bunăstare, adică scăzută bunăstarea și comoditățile. Dacă nu faci schimbare acolo, nu se mișcă nimic. Și un exemplu frumos este cartea Conceptul Continuu. Eu l-am pus pe grup, îl mai pun o dată dacă este nevoie. Conceptul Continuu. Acolo este vorba despre niște francizi care se duc pe scurt, doar o singură imagine, vreau să spun. Se duc în jungla Amazonului și merg cu un caiac, cu canoi din aceea. Și erau porțiuni unde erau pietre prin apă și trebuia să ia canoia să meargă pe mare. Francezii se tăiau la picioare, înjurau și erau nemulțumiți și suferau foarte mult, erau stresați pentru că erau condițiile care erau. Pe când băștinașii respectiv, chiar dacă și ei se tăiau la picioare, ei luau lucrurile în glumă și nu erau afectați deloc, râdeau. Deci o diferență totală între culturi. Francezii aveau cultura lor era cultura bunăstării și tot ceea ce nega bunăstarea pe care o aveau, ei numeau că este rău. Pe când băștinașii nu aveau o cultură respectivă, deci pentru ei bunăstarea era orice se întâmplă. Deci viața în sine era bunăstarea, cu înțepături sau fără înțepături. Deci nu erau deranjați de nimic. Deci greșeala cea mai mare este că noi căutăm un mai mare bine pentru noi, îl fixăm și tot ceea ce neagă bunăstarea respectivă începe să luptăm. De acolo pornește judecata. Deci judecata nu poate fi... necredință, asta e necredință. Până nu scazi bunăstarea, omul nu poate să aibă credință. Poate să se ducă la biserică, dar se duce degeaba, pentru că el când ajunge acasă va lupta pentru nivelul de bunăstare pe care îl are. Și va critica pe oricine și va lupta cu oricine îi va atenta la binele său. Din cauza asta, primul lucru care trebuie să-l facem este să reducem bunăstarea trupului, adică să renunțăm la savoare, la plăceri, la tot ceea ce este important pentru noi din lumea asta și să ne restrângem chiar în casă. În măsura, vă dau un exemplu, în măsura în care în camera ta nu ai decât o masă, un scaun, un dulap și un pat fără saltant, după respectiv s-a schimbat soarta. Și soțul revine acasă, dacă e plecat, copiii revin acasă pentru că a intrat în simplitate. Intrând în simplitate, nu mai e orgoliu. Fără orgoliu, oamenii nu mai pot să te înșele sau nu te mai pot dezamăgi. Și atunci, pentru că ei iau roluri, nu sunt ei de vină, ci noi îi împingem să facă ceea ce fac. Pentru că nu-i mai iubim. Tu nu poți să iubești, pentru că în momentul în care iubești materia, nu mai poți să iubești omul. Da. S-a terminat. Da. Mulțumim, dragă Marius. Uite, s-a încheiat și timpul nostru. Ne revedem curând cu voia lui Dumnezeu. O să vorbesc cu Marius să vedem când prindem o nouă zi, că și Marius este foarte ocupat. Ne revedem curând cu un nou webinar, cu o nouă temă. O să scriem pe grupuri și o să vă anunțăm și o să postăm și pe pagina lui Marius. Iar la tabără este foarte bine că acolo se poate discuta continuu, da. Și seara și noaptea și se lămură toate întrebările. Da, în tabere ne prinde și 2 noaptea, dragi suflete, să știi. Wow. Discutând, dar nu există oboseală, să știți că nu există oboseală, da, este o susținere din partea Divinului fantastică atunci când... Chiar mi-a plăcut foarte mult, Marius, când am fost la ultima tabără, când am fost cu copiii, cât de frumos ai spus tu atunci când ai explicat
Câtă investiție pune Divinul în toate sufletele care ajung la acel eveniment ca să le deschidă porțile și ele să fie acolo, exact în formula în care ne strângem. Câtă iubire și investiție. Așa este. Da. Da. Vă mulțumim, dragi suflete, pentru că ați ales să fiți alături de noi la această întâlnire de suflet și îți mulțumim ție, dragă Marius, pentru toate răspunsurile care ni le-ai oferit. Mulțumesc cu drag. Da. Mulțumim! Să ne vedem frumos, mulțumim din inimă. Să ne fie de folos. Și urmăriți videourile pe canal, pentru că acolo se dezbat toate lucrurile astea în toate formele posibile. Oameni diferiți, sunt și doctori, sunt avocați, sunt în toate zonele sociale și toți ajung la acea situație că altă soluție nu există. Exact. De ce nu activați, acolo pe YouTube să punem întrebări? Că poate avem foarte multe întrebări, dar nu știm unde. Puteți să puneți întrebările la Corina. Puteți pune întrebările la Corina. Corina are un canal asemănător, Corina Lavric. Dacă puteți ține minte, acolo intră întrebările și prin Corina, da. Ok, mulțumesc. Pentru că nu am timp să răspund. Am încercat chestia asta odată. La mine mesageria la Facebook e oprită. Toată ziua petreceam răspunzând. Și la mii de întrebări nu se poate face față. Da. Corina o să selecteze întrebările și o să facem niște emisiuni speciale cu răspunsuri la întrebări în fiecare săptămână. Oh, super! Mulțumesc! Corina Lavric. Da. Mulțumesc! Vă îmbrățișez cu pace și iubire. Mulțumim și noi vă îmbrățișăm și pe data viitoare.